Salut mâna, distinsă domnițe. Am onoarea să vă salut, stimați conaționali. Iată-ne la o nouă ediție a emisiunii Ziua Z. De data aceasta, tema este una pe măsuri a provocărilor la care asistăm. O să încep întâi cu o hartă și apoi vă prezint invitație și o să vedeți de ce. Mulțumesc colegilor din regia tehnică pentru promptitudine. Fiind Ziua Z, fiind o emisiune în direct, este normal să vă semnalăm că față de realitatea pe care o vedem aici, o comunitate a Uniunii Europene care este democratică și se dorește unită, există evoluții de ultimă oră care ne pun pe gânduri. Există o declarație a ministrului turc de externe care, da, nu este membră în Uniunea Europeană, dar domnul Cavusoglu a afirmat că președintele Franței profită de un vid de putere în Uniunea Europeană și încearcă să preia conducerea Uniunii Europene. Și tot astăzi Turcia, conform unei informații sosite în urmă cu două ore, a făcut cunoscut că nu este de acord cu planul NATO de apărare a statelor Baltice și Poloniei în cazul unei agresiuni a Federației Ruse. Vă dați seama de complexitatea problemei și din această perspectivă avem doi invitați speciali în această seară. În primul rând, îmi face plăcere să-l prezint pe doctorul Gabriel Micu, un profesor de diplomație publică care a mai fost la 6TV și am avut șansa unei emisiuni care s-a bucurat de mare succes. Vă sunt recunoscător că ați venit în această seară, domnule doctor. Vă mulțumesc pentru invitație. Și mi s-a părut firesc să avem în studio, așa cum procedăm, și un reprezentant al noii generații, un jurnalist tenace. Este vorba de doctorul Sebastian Rusu, care îi mulțumesc respectuos, amical, pentru prezența la 6TV. Bună seara noastră și vă mulțumesc și eu pentru invitație și încă o dată mă bucur că revin la noastră în emisiune în această seară. Domnule Sebastian Rusu, dumneavoastră cum vedeți ca om aflat în partea ascendentă a vieții dumneavoastră aceste convulsii la nivelul Uniunii Europene? Pe de o parte, Franța dă semne de dorință de a prelua puterea și avem detalii pe parcursul emisiunii. Pe de altă parte, Germania răspunde tăios la afirmații poate mai puțin cumpănite ale președintelui Macron. Și din exterior vin surprize de la cei care în NATO sunt aliați. Se pare că Uniunea Europeană trăiește într-o succesiune de convulsii. Care e opinia dumneavoastră? Păi, aș spune, în primul rând, aș începe cu un citat din analiza fostului general al forțelor americane din Europa, domnul Ben Hatch, care a spus într-adevăr... Forțele terestre americane. Forțele terestre americane în Europa, care recent a avut un interviu în presa din Ucraina și se pare că analiza dânsului a stârnit într-adevăr anumite controverse, dar cumva a reușit să puncteze foarte bine ceea ce se întâmplă astăzi și ce a spus și dumneavoastră cu declarația ministrului de externe al Turciei. Într-adevăr, Turcia joacă un rol de, cum a zis și domnia sa, de copil teribil în ecuația geopolitică, în primul rând în flancul estic al Alianței, dar și de la Marea Neagră. Iar faptul că se ar opune unei intervenții în caz că țările Baltice și Polonia, asta e un avertisment destul de... ar trebui să ne pună pe gânduri, întrucât, cum a zis și președintele Klaus Iohannis, la reuniunea NATO de la Londra, care va avea loc între 2-3-4 decembrie, da, în contextul în care Marea Britanie va ieși din Uniunea Europeană 31 ianuarie Brexit-ul, finalizarea Brexit-ului. Cel puțin asta e ultima informație. Da, ultima informație, se va pune accent foarte mare pe întărirea bazinului Mării Negre și pe sporirea capabilităților și a forței de reacție rapidă în flancul Alianței, în flancul estic al Alianței. Aici un pic se dorește acest. Se dorește, bine. Vedea dacă se va întâmpla. Da, dar să știți că poziția domnului președinte cumva este pe aceeași lungime, să zic, de undă tangențială cu poziția Poloniei. Că și Polonia, prin diplomația, recenta poziția diplomației poloneze, a specificat Varșovia tot același lucru, că se cere și o prezență mai constantă a forțelor armate americane, a soldaților americani. Cu precizarea că Polonia este în măsură
să dea o sumă importantă pentru a compensa această prezență. Vor să facă o bază chiar așa generic. Se spunea că o vor denumi după numele președintelui Donald Trump. Da, într-adevăr, Polonia are o capabilitate, o forță economică și își permite cumva să susțină cheltuielile cu întreținerea, mă rog, și cu tot ceea ce înseamnă o bază și o prezență militară permanentă, dar asta, dacă privim în poziția Turciei, dar Turcia cumva este legată de Federația Rusă și prin ceea ce a însemnat și este conflictul sirian, prin interesele reciproce, asta le vedem din istorie, la Marea Neagră, dar pe de altă parte Turcia este într-o divergență cu NATO și cu celebrul sistem S-400 pe care l-a achiziționat, dar pe de altă parte au existat și voci din forțele turce în rezervă, anumiți lideri militari care sunt de partea guleniști, să le zic așa, de partea clericului Gulen, care au spus că este o greșeală faptul că Turcia a cumpărat acest sistem S-400 pe care Erdogan insistă cu o încăpățânare, să-i spun acerbă, cu o încăpățânare maximă să-l testeze. L-a și testat, rachetele au trecut chiar deasupra capitalei Turciei și s-a făcut dintr-o asta o bună propagandă. Că se pune problema că acest sistem S-400, adică din ce s-a văzut, a fost folosit propaganda Federației Ruse și pe liniile controlate de GRU s-a specificat că ar fi avut rezultate foarte bune în conflictul sirian. Acum, Siria fiind un poligon pentru armamentul modern al Federației Ruse, avem o nouă imagine pe ecran acum. Sigur, ea nu este decât la nivelul simbolic al unei imagologii care aparține de dorința tuturor statelor democrate din Europeană de a-și menține unitatea, pentru că soluția este pacea, prosperitatea, cooperarea și, bineînțeles, folosirea căilor diplomatice pentru rezolvarea divergențelor. Domnule doctor Gabriel Micu, de câte ori ați venit la 6 TV, ați făcut interesante enunțuri privind situația actuală din Uniunea Europeană. Acum, în această zi, în această seară, care ar fi primele concluzii după evenimentele semnalate de mine? Păi, ce să vă spun, ca o părere personală, nu cred, în primul rând, că există un vid de putere în Uniunea Europeană. Nu cred. Există, într-adevăr... Afirmația aparține ministrului turc externe și făcută la nervi, pentru că Franța a dezavuat intervenția militară turcă în Siria. Cum să spun, e firesc să aibă o reacție și mai ales una nefavorabilă Uniunii Europene și mai ales la adresa Franței. Eu cred că, pe de altă parte, la acest moment, această luptă pentru întâietate mai degrabă și nici de cum pentru altceva între Germania și Franța nu este o noutate. Ei au fost și vor fi competitori. Este foarte bine însă că la acest moment competiția între cele două state europene are loc în cadrul Parlamentului European, are loc într-o formulă democratică organizată și nici de cum cu forța armelor. Asta este cel mai important. De altminteri, acesta este unul dintre principalele motive pentru care a luat naștere și Uniunea Europeană, de a preîntâmpina în toate formele posibile o eventuală conflagrație europeană între Franța și Germania. În al doilea rând, acest Brexit de care se tot vorbește la modul din ce în ce mai sigur pentru luna ianuarie, nu știu dacă va fi neapărat un exemplu negativ pentru Uniunea Europeană. Aș vrea să menționez cu o paranteză, dacă mă îngăduiți câteva secunde, conform ultimului sondaj de opinie, partidul lui Boris Johnson va avea 68% dintre voturile alegătorilor la următoarele alegeri din Marea Britanie. Da, nu este o surpriză, dar repet, chiar dacă se întâmplă acest lucru și deja înțeleg că este din ce în ce mai clar, nu înseamnă că este un exemplu negativ. Face parte din jocul democratic, este mai puțin sau mai mult în limitele unei confruntări pașnice între o ideologie și anume aceea de interes național al Marii Britanii și... Dar acest interes național al Marii Britanii, preiau sintagma folosită de dumneavoastră, văd că a dat libertate Franței să spună că lumina se ia de la Paris în Uniunea Europeană.
Bine, sigur, acum politicianismul joacă și el un anumit rol în construcția europeană și aici se pot, la nivel politic, se pot face o serie întreagă de afirmații, desigur. Macron este prea tânăr pentru funcția de președinte sau este expresia unui grup de interese care l-a dus la putere și de aceea își permite asemenea declarații? Eu cred că nu întâmplător Macron a apărut așa și nu este singurul caz în Europa. A apărut așa, cum se spune, din zenit, dintr-o dată sprijinit de anumite forțe, a ajuns președinte. Repet, nu este o modalitate străină și altor țări. Există această dorință și a electoratului de a schimba cumva partidele deja cunoscute, personalități deja cunoscute, această dorință de nou. Este într-adevăr o personalitate care a fost și este sprijinită de niște grupuri de interese, asta fără doar și poate. Și nu totuși este... a avut surpriză masivă cu demonstrațiile repetate, cu manifestațiile celor care purtau veste galbene. Prin ceea ce spuneți dumneavoastră nu face decât să confirme ceea ce a spus mai devreme. Dacă este reprezentantul unui grup de interese, evident că celălalt grup de interese nu o să stea cu mâinile în sân și o să aibă niște replici pe măsură. Din păcate, am văzut că a avut și anumite reacții contundente, destul de violente. Însă, cum să vă spun, orice mișcare revoluționară, pentru că așa înțeleg că se dorește a fi acest Macron, un revoluționar, practic, al ideilor europene, orice mișcare revoluționară are și contramăsura și reacția din partea opiniei publice. Acum, cât o fi ea de opinie publică sau cât o fi iarăși un alt grup de interese care manevrează opinie publică, deja asta este o nuanță care poate fi discutată cu argumente. Dar văd că sunteți foarte liniștit în analiza dumneavoastră și ceea ce pentru mine, ca un jurnalist care sunt sensibil la formulări de fraze, constituie, dacă vreți, începutul unor întrebări succesive firești, la dumneavoastră este doar o repetare a unui trecut care a fost cândva viitor. Dacă îmi permiteți, acum încerc să preiau din metafizică o expresie, nu există nici trecut, nici viitor, timpul este o invenție umană. Este într-adevăr, părerea mea este că ceea ce se întâmplă la acest moment în Uniunea Europeană este o reașezare a sferelor de influență la nivelul conducerii instituțiilor europene. Este o, dacă vreți, o competiție permanentă între Franța și Germania, care, iarăși, ca o părere personală, nu se va încheia niciodată. E, va fi o competiție, cum să vă spun, durează de secole și probabil că va mai dura secole. Marea Britanie, eu mă aștept ca, odată ieșită din Uniunea Europeană, să-și reînceapă jocul la două capete, perfidul Albion, nerenunțând nicio secundă la politica de secole pe care a zis două capete? Să vă arăt eu două capete pe ecran acum. De data aceasta este vorba de președintele Macron și de Angela Merkel. Domnule Sebastian Rusu, cât de firesc vi se pare ca cetățean al Uniunii Europene, prin faptul că sunteți cetățean al României, ca doar la nivelul a două personalități puternice cu țări relevante în mijlocul Europei să se discute o reformă privind Uniunea Europeană, mai precis, au convenit asupra unei conferințe vizând viitorul Uniunii Europene. De aia și titlul emisiunii noastre, Viitorul Uniunii Europene, pentru că Macron cu Merkel au convenit la un document pe care l-ați citit și dumneavoastră, etapizat și care ar începe, practic, odată cu președinția germană a Uniunii Europene, s-ar termina pe timpul președinției franceze a Uniunii Europene și cu stipulări care țin mai degrabă de formulări vagi. Ne vom baza pe ceea ce este jos când văd că deciziile se iau sus. Păi da, dar asta de fapt nu e ceva nou, fiindcă dacă o luăm cronologic, tendința asta a unei Europe cu mai multe viteze în care, mă rog, binomul franco-german, cumva în 2016-2017 și ultima, înainte de ce vor dânsi cu reorganizarea, de fapt reformarea Uniunii Europene, aici ideea de bază a pornit în primul rând de la președintele Emmanuel Macron. În 2017 a avut celebrul manifest la Gauche,
în care a încercat... Adică stânga. Da, stânga, în care a încercat să pară un pan-european în ansamblu, dar de fapt era o amestecătură, un melting pot, cum zic englezii, între idei goliste, idei socialiste și o notă de libertarianism în plan economic. Dar să... credeți că această luare de start cu câțiva pași înainte, cu câteva secunde înainte față de cancelarul german, ține cont de faptul că Angela Merkel este la apusul carierei sale politice? Cred că da, ați intuit bine ipoteza de lucru. Într-adevăr, doamna Merkel, din ce am văzut în ultimul timp, are cumva pare că ar avea și probleme de sănătate. Da. Referiți la cele două secvențe, da, în ceremonii diferite în care tremura vizibil și a fost filmat. Da, și dar ulterior a zis că are o stare de sănătate bună. Și recent, în Germania, la o conferință cu antreprenorii germani, tot așa a avut o reacție de că și-a pierdut controlul, tot așa. Adică niște lucruri care... Știți cum e cu tremuratul? La ora actuală, cred că tremur adevărat și sunt foarte serios, este în Estonia, Letonia, da. Lituania, Polonia, Slovacia și România. Pentru că vedem că în centrul Europei contează mai degrabă cine e pe cel mai înalt scaun și mai puțin pericolul răsăritean real care există dincolo de frontiera estică a NATO. Da, dar vreau să vă spun în continuare ceea ce a susținut și dumneavoastră că o discuție recentă a apărut în Sunday Times. Și a apărut și în The Sun. Și într-adevăr, doamna Merkel l-a certat părintește, l-a urecheat chiar în ghilimele, îmi permis să fac această afirmație, și i-a sugerat cumva să nu mai facă prostii, boacăne, să nu mai spargă ceștile. Asta a fost metafora, ca să dânsa să nu mai fie... Da, ca jurnalist care sunteți foarte atent la asemenea informații date pe surse nedivulgate presei. De fapt, ce a vrut Berlinul când a difuzat în mai multe redacții această afirmație a lui Angela Merkel? Berlinul a vrut să temporizeze acest elan. Să-l tempereze. Să-l tempereze, da, acest elan, să-i spunem, avangardist al domnului Macron. Și... Dar după ce a apărut Angela Merkel și a zis, nu, ne înțelegem foarte bine, dar n-a negat ceea ce presa a publicat și ați menționat. Da, dar a fost chestia legată de farfurile de ceai, metafora asta cu ceaiul, că eu trebuie să le refac, să asta le... Asta mi-aduce aminte de celebrul Farfuridi. Da. Și acum, fără nicio intenție, dar Farfuridi era mare prieten cu Brânzovenescu. Și întorcându-mă la subiect, da, doamna Merkel l-a pus la punct. Și aici am discutat-o, dacă nu mă înșel, și când am venit ultima dată la noastră în emisiune, dar era cu totul alt context în care a zis că NATO, domnul Macron, NATO este în moarte cerebrală și asta a deranjat foarte mult și cumva eu cred că a fost o formulă, o spusă, nu știu, la nerv, dar cred că din ce am văzut, domnia sa este echilibrat și are o anumită construcție. Nu, era o frustrare a faptului că n-a fost consultat atunci. În Siria. Peste capul președintului francez, Donald Trump a decis brusc să-și retragă trupele câte erau în zona curdă, iar Turcia, peste capul președintului francez, deși oficial Turcia este aliatul Franței, da, NATO, a decis incursiunea militară în Siria. Și a spus doamna. Până la urmă, Macron a sensibilizat asupra faptului că nu au fost informații și discuții, fie și pe căi neoficiale, anterior acestor decizii. Da, într-adevăr, dar mie personal mi-a plăcut reacția doamnei Merkel și a spus foarte clar că... Și mie mi-a plăcut reacția doamnei, care acum este în fotografie. Mulțumesc colegilor care vor pune. Domnule profesor Gabriel Micu, Ursula von der Leyen a spus în Parlamentul Uniunii Europene că și dacă se va întâmpla ieșirea din Uniunea Europeană a Regatului Unit, al Marii Britanii și Irlandei de Nord, încă așa se numește și încă asta este situația, deși sunt tendințe centrifuge în Scoția, unde am fost relativ recent, și în Irlanda de Nord, de unde s-a întors al român și mi-a semnalat aceeași intenție de separatism. Ei bine, Ursula von der Leyen spune că Uniunea Europeană va rămâne în relații amicale cu Marea Britanie. Cum trebuie să înțelegem o asemenea declarație? Deloc întâmplătoare, mai ales că presa a publicat și un document semnificativ privind componența a ceea ce aș numi Guvernul Uniunii Europene, sigur că e o sintagmă în ghilimele, unul dintre vicepremieri fiind în dreapta, este un personaj cunoscut că a venit la București și ne dădea lecții de democrație intensivă. Așa este, când vii acolo unde sunt castre depărtate, te crezi ceea ce pe vremuri erau comandanții legiunilor romane. Deci Ursula von der Leyen,
Ursula von der Leyen se află în fața unui mandat dificil. Da și nu. În sensul că, privind din perspectiva Brexitului, da, este un mandat dificil. Însă partea mai delicată, eu cred că este în interiorul Uniunii Europene și în procesul de reformare al Uniunii Europene, care de altminteri ar fi fost bine să se înceapă mai de mult. Astfel poate s-ar fi evitat și Brexitul. Foarte interesantă afirmația. De ce ar fi trebuit să înceapă mai de mult? Și cum mai ales? Păi din momentul în care tu, ca Uniunea Europeană mă refer, nu, deci îți dorești să fii, în primul rând, să aplici toate principiile, nu numai ale dreptului internațional, dar și principiile și libertățile pe care Uniunea Europeană le clamează, începând cu nediscriminarea, începând cu egalitatea, începând cu solidaritatea. Și tu vii și vorbești despre două viteze, raportul între Nord și Sud, dezvoltări diferite și proiecte diferite între Est și Vest. Deci, cumva, ceva n-a funcționat în această... Intenționat sau întâmplător? Asta e mai dificil de spus. Nu am suficiente argumente care să mă ajute să afirm una sau alta dintre ipotezele care le-ați menționat. Ca o părere personală, însă, este intenționat, pentru că e vorba despre o luptă pentru supremație și de-al minter o revedem și astăzi în zilele noastre la reașezarea pe, ca să spun așa, pe poziții, pe fotolii a principalilor competitori. Această luptă pentru putere, cum afirmați și dumneavoastră un pic mai devreme, este foarte preocupantă, mai ales pentru țările dezvoltate din centrul și vestul Europei. În defavoarea însă adevăratelor probleme cu care se confruntă Uniunea Europeană, și de aici părerea mea este că va veni dificultatea mandatului doamnei von der Leyen, și anume asigurarea, pe de o parte, a păcii și securității în flancul estic al Uniunii Europene, folosind expresia flanc, deși este militar, dar pe de altă parte va trebui să găsească o formulă de satisfacere democratică a participării tuturor cetățenilor statelor membre la viața Uniunii Europene, la bunul mers al instituțiilor europene. Aici vreau să-mi dați o explicație. Îmi cer scuze că v-am întrerupt, dar chiar am această nedumerire. Macron și cu Merkel au stabilit că după ce se termină mandatul lui von der Leyen, să se ajungă și la o alegere a celor care până acum au fost numiți în conducere. Să fie chiar alegeri transnaționale. Păi, dacă ne gândim la această chestiune, o țară care are mai multe voturi, nu cumva își va impune pe anumite poziții proprii reprezentanți? Păi, desigur că nu întâmplă tot. Și atunci ce se întâmplă cu țările mici sau cu țările care n-au același număr de locuitori? Sunt sub nivelul populației germanii, sub nivelul populației franceze? Vor deveni solidare și vor încerca să susțină... Asta e ironia emisiunii, că vor deveni solidare? Cum ați întrebat, vă spun o părere personală. Dom'le, de atâta solidaritate vedem că Bruxelles nici acum nu s-a apucat de treabă în noua formulă. Nici n-are cum prea devreme, pentru că sunt niște frâne pe care, instituțional vorbind, doamna von der Leyen va trebui să le debranșeze, pentru că inerția cu care lucrează aparatul administrativ este foarte mare și noi ne plângeam de administrația noastră care avea probleme din acest punct de vedere. Părerea mea este că la Bruxelles lucrurile stau, dacă nu la fel, cel puțin foarte apropiat cu ceea ce se întâmplă. Apropo de birocrație, probabil că ați aflat, stimați telespectatori, ministrul român de finanțe a anunțat că în scurt timp la minister nu se va mai lucra cu hârtii, ci deciziile și ce e de transmis se va face pe calculator. Credeți că și la Bruxelles ar fi asta o soluție de accelerare a deciziilor? Da, sigur. Orice fel de modernizare constituie un pas înainte. Important este cine ia deciziile și cât de corecte sunt aceste decizii. Aici zic eu, o să vă pun o întrebare incomodă. Ursula von der Leyen este cea care ia decizii sau în spatele ei sunt alții care îi sugerează ce trebuie să inițieze? Uitându-ne așa la ceea ce se întâmplă pe Mapamond și modul în care actualii președinți sunt rezultatul, mă gândesc ca și gândire,
sunt rezultatul unor echipe foarte solide în spatele, care acționează în spatele lor. Nu cred că doamna von der Leyen face excepție. Deci problema este cine este în spatele doamnei von der Leyen. Mai avem 2 minute până la pauză. Sebastian Rusu, propria opinie despre șansele Ursulei von der Leyen să se dovedească eficientă, că a condus și Bundeswehr-ul, adică forțele armate germane, și de acolo au fost voci care au afirmat după trecerea în rezervă, e vorba de 2 generali locotenenți germani extrem de prestigioși, că a dus Bundeswehr-ul într-o sapă de lemn. Păi cam aici aș fi vrut și eu, de aici aș fi vrut și eu să pornesc, că au fost mai multe scandaluri cu armata germană în timpul mandatului dânsei, unul chiar în Afganistan, în Valea Pamirului, în care s-a văzut foarte clar că n-au fost, nu e vorba de echipament, nu au fost foarte bine corelați în ceea ce însemna task force-ul. Și aici, cumva, în presa germană, acest scandal a fost foarte bine ambalat și cumva doamna von der Leyen a ieșit cu imaginea chiar șifonată. Nu știu, mandatul dânsei, cum a spus și domnul Micu, va începe destul de tumultos cu aceste... În primul rând, mă refer la Brexit, la Brexit. Nu știm foarte clar dacă, într-adevăr, pe 31 ianuarie Brexit-ul se va finaliza. Și în ce relație va fi Uniunea Europeană cu Marea Britanie după consumarea Brexitului, dar totodată dacă dăm crezare și acelui document care l-ați amintit și dumneavoastră și ceea ce a mai apărut și pe surse și în documente oficiale, cum va reuși doamna von der Leyen să pună cap la cap dezvoltările, cele două diferențe între fostul Occidentul, care este la un anumit grad de dezvoltare, Estul și sudul Europei. Sunt trei viteze, trei axe diferite cu trei lucruri, cu trei categorii de dezvoltare și de mentalități. E o mare problemă aici, cel puțin opinia mea. Și aici mă refer în primul rând la noi estici. Că și la noi, în blocul estic, după ce s-a produs momentul 1989 și am trecut cu toți în corpure la post-comunism, la democrație, avem diferențe de stadii de dezvoltare. Și acum trecem și noi la momentul pauzei publicitare, dar vom continua discuția după calupul publicitar. Device-ul acesta Torsor original, să știți că funcționează. Mă dureau foarte rău umerii și mâinile, încheieturile. Aproape că nu puteam să mă mai îmbrac. Mi-a trecut, mi-a ameliorat. Eu l-am purtat în majoritatea timpului pe coloana. Coloana și-a dat drumul și motiv pentru care eu mă simt mai bine. Am, de exemplu, o înțepătură, o durere în dreptul rinichiului unde am avut piatră. Și pun torsorul, dar nu direct pe piele, pun în regiunea respectivă. Și în câteva minute nu mai simt nicio durere. La durerile reumatice am eu convingerea că rezultatele sunt nete, sunt clare. Dacă mă doare genunchiul și am pus torserul, este clar că îmi trece. Începând de la 10 minute până la o oră îl țin, dar de la 10 minute simt deja efectul, îmi trece. Am făcut o insomnie puternică. Și eu m-am zis că nu mai văd cu ochi. Am devenit foarte, foarte agitată. De la agitația asta am început să mă îngraș. L-am cumpărat și de atunci eu mă simt foarte, foarte bine. Deci am putut să dorm. Acum mă simt foarte bine. Mi-a părea o durere aici deasupra inimii. Am fost la doctor, mi-a schimbat tratamentul, tot degeaba. Ei, de când am torserul, iau tratamentul, într-adevăr, care mi l-a schimbat, dar tot mi-apare durerea. Cum mi-apare și pun aici în sutien, nu mai am probleme. Am descoperit dispozitivul acesta numit Torsor. În primul rând că durerile s-au ameliorat. Am început să dorm foarte bine, glicemia mea nu mai sare de 180 de puncte, dar ce este mai important, după 9 ani de zile, pot să cobor scările, să merg, să alerg. Mi-a fost recomandat acest dispozitiv, Torsor, care aș putea spune că a făcut ca durerile să dispară. Iată o nouă imagine, sugestivă, interesantă, chiar plăcută, pentru că vedem pe doamna Merkel într-o atitudine gânditoare și vă întreb, domnule profesor Gabriel Micu, de ce a preferat ca atunci când s-a adresat Parlamentului German, am avut șansa să fiu la Parlamentul German, chiar să urc sus pe cupola modernă
și ni se permitea vizita în condițiile în care de sus din cupolă vedeam jos parlamentarii în ședință, o chestie care încă nu exista la Parlamentul României, din alte rațiuni. E bine, doamna Angela Merkel, de ce a simțit nevoia să se delimiteze de Macron și în Parlamentul German, reamintind faptul că Europa este slabă și Europa nu se poate apăra decât cu NATO, NATO fiind singura soluție manu militarii pentru defensiva democrațiilor mai mult sau mai puțin consolidate din Europa Occidentală, din Europa răsăritană. Care e opinia noastră, domnule profesor? Cred că doamna Merkel a încercat să, dacă nu anihileze, cel puțin să atenueze din apetitul unor facțiuni politice germane în ideea de sprijinirea unei armate europene diferite de NATO. Știm foarte bine că s-a pus această problemă nu odată și că în Germania există suficienți susținători a unei astfel de ipoteze. De aceea eu cred că a simțit nevoia și aici doamna Merkel să reitereze punctul dânsei de vedere vis-a-vis de necesitatea existenței NATO și nu numai existenței și sprijinirii activităților NATO de către europeni. Pe de altă parte, este totuși un politician, este și un joc de imagine pe care doamna Merkel vrea să-l puncteze și de această dată și este în contraponderea analizei de la Washington preferată în acest context a proiectelor americane pe continentul european. Nu uităm însă că, să zic, suspiciunea unora din cabinetele de la Washington vis-a-vis de modul în care Germania ar fi jucat într-un fel sau altul, mai mult sau mai puțin corect cu Moscova, încă mai sunt. Și deci o astfel de abordare pe care doamna Merkel a avut-o în Parlament, în fața parlamentarilor germani, vine cumva să reitereze și să demonstreze odată în plus afinitatea pe care dânsa și, bineînțeles, conducerea germană o are față de valorile euroatlantice. Mă întrerup un pic pentru un gest normal pentru un jurnalist, uitându-mă la un telefon mobil, aducându-mi aminte de telefonul mobil al doamnei Merkel, știm că acesta era ascultat. Și un specialist îmi spunea numai că atunci când intra la convorbicul Putin, nu se mai putea auzi nimic. Credeți că după ce dânsa nu va mai fi cancelar al Germaniei, vor fi dezvăluirea ale unor stenograme interesante aflate în poziția FBI peste ocean sau, mă rog, a CIA? Întotdeauna există în istorie un izvor de informație post factum. Problema este când va apare și în ce context. Dacă va apare, sunt unele care, chiar și după cei 50 de ani care teoretic ar trebui să treacă pe desecretizare, ele nu sunt făcute publice. Dar să nu uităm celebra reacție pe care a avut-o Putin vis-a-vis de ucrainieni în momentul în care a ordonat arhivelor militare ruse să desecretizeze anumite documente din care reieșea că Holocaustul creat în timpul celui de-al doilea război mondial n-a aparținut nici de cum soldaților sovietici pe vremea respectivă, ci naționaliștilor și ultranaționaliștilor ucrainieni. Deci este foarte posibil ca aceste să existe anumite informații care să poată să iasă pe piață, cum spuneți dumneavoastră, în anumite contexte și cu anumite interese. Altfel nu văd că s-ar mai opri telefoanele într-un fel sau altul în discuțiile cu Putin. Și totuși, de unde această schimbare a atitudinii germane? Știm că o perioadă destul de lungă a fost o adversitate vizibilă și în fotografiile publice, cele de familie ale aliaților, între președintele SUA și cancelarul german. Acum asistăm la o schimbare. Președintele Germaniei a fost peste ocean, a reușit un dialog amical cu președintele Trump, a fost secretarul de stat Mike Pompeo în Germania și a avut apariții publice, dar și dialoguri inclusiv cu președintele Germaniei și cu cancelarul german, care au arătat că ei prețuiesc ceea ce s-a întâmplat după cel de-al doilea război mondial în
Europa și prezența militară americană este necesară pentru stabilitatea nu numai a NATO, dar și a Uniunii Europene, pentru că poți să te concentrezi pe economie atunci când știi că nu există un adversar care mâine ți-ar putea anihila gospodăria. De unde această bruscă revenire a Germaniei la o relație absolut de aliat, firesc, cu democrația americană? Nu aș suspecta neapărat la acest moment conducerea germană de un reviriment al memoriei colective. Asta a existat și cu siguranță și în momentele în care au existat tensiuni între Washington și Berlin, evident că această memorie colectivă funcționa și atunci. Mai degrabă este vorba despre o defecțiune care o sesizăm destul de clar în cadrul NATO. Și Germania, care în relația cu Turcia știm foarte bine că n-au fost foarte buni prieteni, relația dintre Turcia și Federația Rusă devine una dintre cele mai amicale, nu spun prietenești, pentru că aș folosi vorbe care nu sunt potrivite situației. Și atunci Germania în acest triumvirat simte nevoia de o reevaluare a atitudinii față de Washington, atitudinii publice față de Washington, și de asemenea de o regândire a relației în cadrul NATO, o ranforsare a NATO în jurul Statelor Unite ale Americii. Asta este părerea mea la acest moment. Evident că există și argumente pe care poate nu le cunoaștem încă, suficient de solide, care țin de natură sau de ordin economic, care, iarăși, mai devreme sau mai târziu trebuie să spună cuvântul, securitatea energetică, pe care, iarăși, pe de altă parte, observăm că Washington nu pune accent din ce în ce mai mult și, bineînțeles, acest accent nu-l pune doar în limitele celor două oceane, ci și peste ele, în cadrul Uniunii Europene. Găsirea unor soluții alternative la gazul de import rusesc. Sunt niște chestiuni care și din punct de vedere economic, niște elemente politice care din punct de vedere economic pot să influențeze relația cu Washington. Apropo de relații, avem o nouă imagine care arată relația dintre Angela Merkel și François Mitterrand. Pe acest fond reamintesc sau menționez pentru cei care acum iau la cunoștință, Europa se află în fața situației de a face față unui nou val masiv de migranți veniți tot din sudul Mării Mediterana. Franța se află în situația de a nu fi reușit să convingă partenerul american să ia măsuri pe plan ecologic și există o îngrijorare în rândul mișcării verzilor față de această deteriorare a climei de pe planeta albastră. Și dacă o multă vreme doamna Merkel era privită drept cancelarul Uniunii Europene, acum asistăm la o dorință tot mai evident a președintelui Franței de a fi el președintele Uniunii Europene. Sigur, e vorba de funcții informale. Domnule doctor Sebastian Rusu, în ce cheie trebuie să citim aceste schimburi de opinii, de divergențe, de obiective între Berlin și Paris? Păi, în primul rând, aș vrea să mă întorc la summitul NATO de la Bruxelles din vara anului 2018, când au fost niște replici foarte dure și nu o să uit niciodată declarația președintelui american Donald Trump în relația cu Germania și cu doamna Merkel, care i-a reproșat faptul că are o relație strânsă cu Federația Rusă, cu Putin, da, problema energetică cu gazele, da, cu gazul rusesc, și problema principală în cadrul Alianței Nord-Atlantice, în opinia mea, sunt cheltuielile. Cei 2% din PIB pe care, cum a zis și Donald Trump, fiecare membru al Alianței Nord-Atlantice trebuie să le pună la masa comună pentru împărțirea echitabilă a cheltuielilor. Angela Merkel a precizat în fața Parlamentului German acum că va fi 2%, dar peste un număr de ani. A zis, dacă vă permit să vă completez pe noastră, până în 2030. Deci v-am lăsat șansa să puneți punctul pe ei. Vă mulțumesc. Inițial s-a pus problema 2020 și acum cumva au dus-o la 2030. Ideea este a doamnei von der Leyen.
asta cu 2030, când s-a lansat să se încearcă în Germania acum. Aici n-aș fi de acord că von der Leyen n-ajungea în fruntea Uniunii Europene fără sprijinul doamnei Merkel. Știu, dar vreau să vă spun că acum se pune accentul în Germania pe o nouă recalibrare a forțelor armate. Vor cumva să aducă în nivelul de profesionalizare operațională cum l-au forțele speciale franceze. Dar aici vreau să mă întorc, că aici la Macron ar face el mai multe chestii paneuropene, în ghilimele mă exprim la dumneavoastră în emisiune, ar vrea să fie mai mult decât lasă ca imagine publică și ca comunicare în momentul de față, ca diplomație publică, dar are o problemă. Și asta o vezi numai dacă stai să te uiți pe anumite buletine și analize militare. Deci are o problemă în primul rând cu migranții. În primul rând și-a luat un angajament în Franța că va stopa în Africa de vest, în Ciad, în Mali, în zona asta, tot ce înseamnă Boko Haram și tot ce înseamnă grupări jihadiste în Africa, în Sahelul. Știți, și aici trebuie să fim un pic de moderați, pentru că tocmai s-au ciornit în ultimele 24 de ore două elicoptere militare franceze în aer, în Africa, în timpul unei operațiuni din Mali. Atât de bine erau atenți piloți. S-au ciocnit, știți? Și ei au... și-au murit aproximativ 12 militari francezi. Este o mare problemă, fiindcă ei adică au... vrei să armată europeană și tu trimiți trupe care au deficiențe de instruire. Aici vreau să vă ajung, că exact dumneavoastră mi-ați dedicat încă o dată mingea la fileu. Operațiunea Serval, care a pornit în 2013, este finalizată în proporție de 2/3 din punct de vedere operațional în teren. Dacă rezultatele sunt cumva sub așteptări. Să ne amintim și de operațiunea Sentinela, care n-a asigurat Franței acea securitate a cetățenului pe stradă și au mai fost, din nefericire, atentate. Avem acum o imagine inedită pe care o transmite 6TV. Este singura televiziune din România care transmite această imagine. Angela Merkel participând la un show of force al Bundeswehrului. Reamintesc celor care nu știu, inspectorul general al Forțelor Armate Germane a vizitat unitatea de elită menită a constitui cei 5.000 de militari care în 48 la 72 de ore trebuie să acționeze ca vârf de lance a forțelor de reacție rapidă ale NATO în cazul unei agresiuni asupra unui stat membru al Alianței Nord-Atlantice. Partea interesantă, domnule profesor Gabriel Micu, doamna Angela Merkel se uită cu binoclu spre vest, nu spre est. Da, mă, acum nu știu cum a fost luată această poză, probabil că... Este de pe doi cevele? Nu unde, cum a fost luată, dacă spre est sau spre vest. Acum, important este că se uită cu binoclu. Eu cred că asta e cel mai important. Adică suntem foarte atenți, vedem ce se întâmplă, analizăm, gândim de, sau mai bine zis, măsurăm de două ori înainte să tăiem o dată, nu ne angajăm în afirmații nu neapărat nefondate, dar care ulterior pot deveni contraargumente pentru o relație solidă cu partenerii noștri strategici. Deci binoclu, doamne Merkel, funcționează foarte bine. Deci este... Îmi place. E un titlu unei cărți pe care l-ați putea scrie. Da? Dar va trebui, în paranteză, să specificați perioada în care dânsa a fost cancelarul Germaniei, ca să nu fie confuzii. Până a fost vorba că nu există timp. Da. Să revenim totuși la această preocupare a Germaniei de a menține în Europa echilibrul în cadrul acestei organizații încă funcționale, încă cu obiective care sunt de susținut inclusiv în România, dar clar că la nivelul etajului superior, mă refer la instituțiilor de la Bruxelles, ceva nu merge, motorul de acolo parcă s-a înnecat. Sigur că această necare de care vorbeați dumneavoastră se datorează în primul rând unei inerții instituționale sau mai bine zis unei organizații, unei organizări instituționale n-aș spune neapărat învechite, dar care nu poate să țină pasul cu evoluțiile politice ale Uniunii Europene. Uniunea Europeană care în anumite zone, în anumite segmente face niște pași importanți, decisivi în vederea coagulării sau ranforsării relației dintre națiuni, în timp ce instituțiile europene rămân cumva blocate în urmă în cadrul unei birocrații tributare cumva literei și nu neapărat spiritul tratatelor constitutive. Explicați-mi și mie o chestiune. De ce Franța și Germania sunt atât de vocale
Iar țări relevante, precum Spania, precum Italia, precum Grecia, care chiar au fost confruntate cu unele dintre fenomenele care știm că au pus la grea încercare conducerea Uniunii Europene, tac. Nu cred că tac, domnule colonel. Spania este bântuită de probleme suficient de serioase ca să poată la acest moment să fie activă. Vă referiți la mișcarea secesionistă din Catalonia. Evident. Italia, să nu uităm că a trecut prin crize succesive guvernamentale. Nu are încă o stabilitate care să-i confere soliditate. A fost recent în Italia? Sincer, nu. Nu am avut țara această ocazie și vreau să vă spun că am avut senzația unui stat obosit. Da, și nu numai Italia. Dați-mi voie și dacă tot ați folosit acest termen, am constatat că multe state europene se simt obosite, tocmai datorită acestei lipse de orizont pe care Uniunea Europeană nu reușește să o reinventeze. Deci, Uniunea Europeană, până una alta, cred că la acest moment duce lipsă de speranță, pentru că foarte frumos există o plafonare din punct de vedere birocratic care intră în contradicție cu aspirațiile revoluționare și cum să zic, gen pașoptist ale celor care au generat această construcție europeană. Și atunci această contradicție, această așteptare pe care cetățenii statelor membre ale Uniunii Europene o au de la instituțiile europene, care nu se confirmă într-o evoluție îmbucurătoare pentru marea majoritate a lor, aici e problema, generează o stare de asta de oboseală, de nu neapărat pesimism, asta euroscepticismul de care el a existat dintotdeauna, va exista, nu asta e. Numai că această oboseală este de altă natură. Chiar și cei optimiști văd o, cum ați spus foarte bine mai devreme, o frână la nivelul conducerii Uniunii Europene, pe care nu vor reuși să o deblocheze decât dacă vor avea loc niște, așa cum cei doi conducători, cei doi lideri au și sesizat, dacă nu vor reuși să repună în discuție anumite elemente din tratatele constituționale pentru a reuși să deblocheze cumva proiectele politice care împing din spate construcția europeană birocratică. Apropo, avem pe ecran acum, domnule doctor Sebastian Rusu, un sondaj. Surpriza acestui sondaj, stimați telespectatori, este că, fiind întrebați, cei care au participat la acest poll, cum se spune, e vorba de cetățenii ai Germaniei, au spus că preferă, după cum puteți vedea, relații mai apropiate, sunt mai deschiși relațiilor cu Rusia, cu China și mai reținuți în relațiile lor cu Marea Britanie și cu Statele Unite ale Americii. Parcă asistăm, cel puțin așa ne arată acest sondaj de opinie, la o translație a unor simpatii spre alte zone și la o reducere a simpatiei față de aliați care totuși au dus greu războiului și mă refer la cel de-al doilea război mondial. Care e opinia noastră, domnule Sebastian Rusu, față de ceea ce vedem pe micul ecran? Mai multă simpatie pentru Rusia și China, mai puțină simpatie față de Marea Britanie și Statele Unite ale Americii în rândul cetățenilor germani. Domnule colonel, în primul rând, acest sondaj nu știu cât de relevant este. În primul rând, nu știm perioada în care a fost realizat, nu știm eșantionul. O publicație britanică la... Da, o publicație britanică, dar nu știm niște date. Presa germană nu l-a contestat. Poate or fi anumite divergențe, dar nu cred că în societatea germană s-a creat o așa falie anti-americană și pro-rusă, să-i spun așa. Pe de altă parte, într-adevăr, sunt probleme, dar nu cred că sunt probleme, într-adevăr, o problemă majoră și asta se văd aproape zilnic la jurnalele de știri și în presa germană, migranții care au venit în număr mare în 2015-2016, acele valuri succesive. Cu precizarea că nu Marea Britanie și nu Statele Unite au generat un asemenea proces. Nu, doamna Merkel, în speranța, crezând domnia sa, în opinia mea vorbesc, că va fi utilizată ca forță de muncă, dar acești sirieni, irachieni, iranieni, ce mai erau acolo în acea masă de migranți, nu erau
Și nu sunt, în mentalul lor, nu sunt obișnuiți să muncească după rigorile societății germane. Că dar eu... au tinerețea de partea lor? Au tinerețe. În mod interesant, au avut mijloace financiare, da. Și haine noi, ceasuri telefoane... noi, telefoane mobile. Noi nu știm cum și l-au cumpărat, exact. Dar l-au avut, da. Și știți care a fost marea, nu neapărat nu marea... Nu știm, dacă nu știm. Marea mea temere, că modul cum au reușit pe celebrul drum clasic, balcanic, ruta balcanică, încă din Imperiul Otoman, au ajuns direct în... Cu călăuze rusești. Da, cu călăuze rusești, GRU, în inima Europei. Din întâmplare, erau pe acolo, adică au nu... Au trecut pe lângă poții nu, era un concediu, adică să nu-i acuzăm așa. Și ca să, știți că militarii ruși în concediu sunt în Donbas, acum și cei de la GRU erau în concediu pe post de călăuze. Știți că în presă a apărut celebra unitate 23451 a GRU-ului, care e implicată, culmea, mă rog, sunt în rezervă, așa zis și colonei, sunt în Catalonia. Adică ce înseamnă așa zis și colonei? Nu sunt colonei pe bune? Nu, că avem și noi așa zici colonii în România, sunt, da. Deci au prezentat în Bellingcat, care e un site care se ocupă cu astfel de, mă rog, decriptare, sunt teoretic, sunt legendați drept colonii, dar nu știm foarte clar, sunt ai FSB-ului, ai SVR-ului sau ai GRU-ului, dar au fost prezenți în 2017, o lungă perioadă de timp în Catalonia și alături de Puigdemont au pregătit acea mișcare. Și încă care mognește în Catalonia. Am înțeles. Domnule profesor, cum priviți dumneavoastră un asemenea sondaj? Și aici nu este vorba de o publicație obscură, este vorba de celebrul The Times din Londra. Împărtășesc cumva părerea colegului meu de platou, Sebastian. Haideți, dacă îmi permiteți. Unde vreți să mergem? Fază, zis, haideți, unde să mergem? Dacă îmi permiteți, haideți să analizăm situația din perspectiva diplomației publice. Orice fel de astfel de analiză statistică are un scop. Știm foarte bine, chiar și în campaniile electorale, știm foarte bine că atunci când se comandă un sondaj de opinie, cine comandă, ăla vrea și niște rezultate, nu? E firesc, da. Și atunci, și acest aspect pe care îl vedem pe ecranul nostru poate fi interpretat fix în aceeași cheie. Vreau să vă fac o paranteză care contează, pornind de la afirmația dumneavoastră. Am inserat pe pagina mea de Facebook un sondaj dat de o altă publicație britanică. Cineva, o doamnă redactor de la televiziunea publică, mi-a atras atenția că publicația respectivă are patronat rusesc. Și după aceea am spus să-și ia notițe și am dat patru publicații americane serioase care dădeau aceleași informații și nu aveau patronat rusesc. Așa că, dincolo de aceste speculații, din punctul meu de vedere, The Times este o publicație serioasă și nu își permite să vină cu grafice care să dezinformeze. A doua zi s-ar face de râs. Nu e vorba de dezinformare. E vorba de modul în care pui întrebările, dacă îmi permiteți. Nu vreau să intru acum în niște detalii de natură statistică, dar modul în care sunt făcute astfel de sondaje contează foarte mult. Structura, modul în care întrebările, cât la sută, cum, deci sunt niște elemente de natură tehnică care nu denaturează sub nicio formă adevărul, ci reliefează anumite elemente. Asta este cu totul altceva. Știți cum e cu paharul gol, jumătate gol, jumătate plin. Din acest punct de vedere, spuneam că și sondajele publice și sondajele și exit poll-urile acestea reprezintă un factor de diplomație publică. Pe de altă parte, ideea de apropiere de Federația Rusă nu mi se pare nici de cum o chestiune nouă. Adică eu cel puțin aduc aminte moștenire, cumva citeam, regret că nu mi-aduc aminte exact publicația, o citare din Petru cel Mare care spunea că și după aceea reluată de Bismarck în opoziție, în oglindă, că relațiile dintre cele două state nu vor trebui niciodată degenerate. Ba chiar mai mult decât atât, mi-aduc aminte că celebrul Bismarck spunea la un moment dat, poți să te cerți cu cine vrei, mai puțin cu Federația, cu Imperiul Țarist de pe vremea respectivă. Sunt niște lucruri, nu mai punem la socoteală, de exemplu, ceea ce s-a întâmplat ulterior la refacerea protipendadei sovietice, ruse, cu o mare parte din nobilimea germană.
nu mai punem la socoteală cum anume a fost instruită armata țaristă. Sunt niște legături istorice pe care, indiferent de cum, ce ideologie ar veni peste ei, ce interese economico-socialo-politice ar surveni, nu le poți rupe. Sunt niște rădăcini ancestrale, sunt niște rădăcini vechi. De aceea, faptul că o parte dintre cei care au fost intervievați au exprimat și au exprimat această apropiere către Federația Rusă, nu mi se pare deloc surprinzător. Mai surprinzător mi se pare totuși această apropiere față de China. Relațiile chino-germane... Deci e vorba de simpatii. Da, dar vedeți că și simpatiile astea au niște motive. Mai ales îi cunoaștem foarte bine și pe nemți, nu? N-au ei simpatic gratuite, în general. Sunt niște interese la mijloc. Și economice. Absolut. Deci această simpatie față de China, cred că are mai degrabă o natură, mă rog, e de sorginte economică decât de altă natură. De sorginte jurnalistică este dezideratul de a trece la pauza publicitară. Vom continua dialogul după calupul publicitar. Continuăm cu o nouă imagine pe ecran acum. Mulțumesc colegilor care o postează. Stimați invitați special, distinși telespectatori, această fotografie însoțește ceea ce a fost o surpriză pentru mulți cititori din Europa, includ aici pe cei din Marea Britanie, dar a fost un articol aparte și în Military Times peste ocean, Military Times fiind o publicație a Forțelor Armate Americane, în care se susține că este subdotată la nivelul artileriei armata britanică și în cazul unui conflict care ar duce față în față armata britanică cu armata Federației Ruse, aceasta ar fi surclasată. Sigur că imediat oficiale de la Ministerul Britanic al Apărării au replicat și au spus că Marea Britanie va acționa în cadrul NATO și forța NATO este superioară celei ai Federației Ruse. Totuși, domnule doctor Sebastian Rusu, asemenea articole publicate la Londra, nuanțate la Washington DC, ne invită la reflexie. Da, într-adevăr. Eu cred, în primul rând, că se referă la viitoarea poziție a Marii Britanii după Brexit și cum va evolua. Adică nu cred că Marea Britanie în cadrul NATO va avea o poziție contrară sau divergentă, dar, pe de altă parte... Nu uităm că într-un port din nordul Scoției se află submarinele nucleare britanice. Să nu uităm că forțele armate britanice au forțe speciale cunoscute pentru eficiența lor. Să nu uităm că armata britanică, spre deosebire de armatele altor aliați, și-au trimis avioane la Cugărnicianu care au executat misiuni eficiente în spațiul aerian al României. Bine. Să nu uităm că militari britanici au venit și alături de vânătorii de munte au efectuat exerciții în Munții Carpați. În același timp, această chestiune care vizează doar dotarea cu artilerie, cu artilerie grea, indică aprinderea unui buton roșu. Exact, dar pe de altă parte, e un semnal de alarmă, dar pe de altă parte, din ce m-am documentat eu, în Afganistan, de exemplu, succese în linie ale forțelor britanice care asigură securitatea și lupta cu terorismul jihadist, cu Al-Qaeda. Adică, și asta cu Federația Rusă, iertați-mă, dar nici nu știm foarte clar nici forțele Federației Ruse cât de capabile sunt. Ei au testat în câmpul, poligonul tactic din Siria anumite lucruri, dar să știți că ulterior au apărut filmări cu forțe speciale ruse care arată exact contrariul, să știți. Deci nu sunt chiar atât de eficienți. Celebrele forțe spenați cu tehnologie stealth, cu tot ce înseamnă în momentul de față capabilități, că ei cumva sunt de la mijlocul anilor 2000, încearcă Vladimir Putin cu celebra doctrină Gerasimov să egaleze NATO, ca, mă refer neapărat ca capabilități, ca forță de reacție și cumva să egalizeze, dar nu cred că Federația Rusă are în momentul de față, într-adevăr, au investit. O să vă pun o întrebare neașteptată și dacă doriți, domnule profesor, să răspundeți și dumneavoastră. A fost zilele trecute o întâlnire între președintele Comitetului Militar al NATO, mareșalul aerului Sir Stuart Peach,
care a comandat anterior armata britanică, acum e președintele Comitetului Militar al NATO, cu generalul Valeri Gerasimov, menționat de dumneavoastră, care e în continuare șeful statului major al armatei ruse. În mod paradoxal, stimați telespectatori, la masa convorbirilor, pe mijloc era un insert alb frumos, numai că semăna cu capacul unui sicriu. Se poate verifica, fotografia este oficială. Este prima întâlnire a președintelui Comitetului Militar actual cu președintele, cu șeful statului major al armatei ruse și mă pune pe gânduri faptul că anterior se întâlnea șeful Comitetului Militar întrunit al șefilor de state majore de la Pentagon cu omologul rus, iar acum parcă e un transfer, parcă e o delegare de reprezentare la președintele Comitetului Militar al NATO. E adevărat că în delegația respectivă era și un ofițer american care lua notițe. Dumneavoastră și apoi domnul dr. Gabriel Micu, cum interpretați acest moment? Un britanic în conducerea Comitetului Militar al NATO, față în față cu un general rus. Eu zic că este o chestie de deschidere și în relațiile diplomația militară. Că... Scopul întâlnirii a fost unul de a perfecta, de a menține comunicarea și pe viitoarele mijloace moderne. Adică în situații de criză, înainte de a da un ordin de luptă, verifici la telefon dacă a fost o intenție reală sau o greșeală a părții inamice. Cred că și domnul Putin a început să tragă învățăminte, în primul rând, în ceea ce s-a întâmplat în Siria, dar și în cadrul Federației Ruse, că Rusia e un stat pe trei continente și au și conflicte regionale, dar unele nu sunt popularizate și nici mediatizate. Deci nici Federația Rusă în momentul de față nu putem să spunem că e un monolit și nici în perioada Uniunii Sovietice, dacă îmi permite să fac o comparație, n-au fost atât de eficienți. Să nu uităm celebra intervenție din 1978 din Afganistan, nu? Unde a fost cimitirul armatei Uniunii Sovietice și au trimis tot ce au avut mai bun ca forțe speciale, da, un eșec care s-a încheiat cu o retragere filmată, cu steagul exact. În vânt, ca și cum se reîntorceau victorioși. Răspunsul dumneavoastră la aceeași chestiune, domnule dr. Gabriel Micu. N-aș vrea să o leg de Brexit neapărat. Însă trebuie gândit și din acest punct de vedere, pentru că britanicii, evident, calitatea în care era ofițerul britanic. E președintele Comitetului absolut, Militar. Deci este cu totul e un sir, adică recunoscut de regina Marii Britanii ca o personalitate de excepție. Da. Și poate tocmai de aceea l-au ales pe dânsul și poate tocmai de aceea Marea Britanie încearcă să mențină dialogul deschis cu Federația Rusă. Nu știu dacă este un simbol sau nu acel sicriu de care povestează dumneavoastră. Poate fi, dar în egală măsură eu cred că... Știți, am uitat să precizez, această întâlnire a fost în Azerbaijan. Azerbaijan nu știm ce relație are cu Federația Rusă, deci organizatorii ei au pregătit masa. Acum un hâtru m-a întrebat pe pagina de Facebook unde am postat fotografia dacă nu cumva a fost și un alt mesaj la nivel subliminal. Bine, asta orice lucru poate fi interpretat și un strănut, am exagerat acum, dar sigur că poate, repet ceea ce spuneam și puțin mai devreme, poate să fie într-adevăr un simbol. Acum, știți cum e, pentru cine? Pentru că, acum știți că și Federația Rusă, noi tot vorbim de ruși, care ba sunt buni, ba nu sunt buni, ba au tehnică, ba sunteți n-au de acord cu principiul că Federația Rusă merită respectată atâta timp cât Federația Rusă respectă partenerul de dialog, deci de la egal la egal. Da, categoric, asta intră în logica dialogului diplomatic, dar egal că vorbim de diplomație, cum a spus dumneavoastră, militară. Mie mi se pare, dacă îmi permiteți, un pic de ca să spun, interpretare contundentă, așa, diplomația, tocmai asta este cumva complementară acțiunilor militare. Diplomația militară deja sună un pic cam... Da, dar atenție, avem diplomați militari. Da, toți atașații militari nu sunt diplomați militari. Asta este altceva, intrăm într-o altă logică, dar din perspectiva științei ca atare, diplomația, știm foarte bine că tocmai asta și dorește, să fie ceva complementar. Să vă arăt un personaj mai puțin diplomatic, iată ce scrie și ce a difuzat, pentru că este doar un stop cadru dintr-o emisiune
difuzată peste ocean și se merge pe ideea că a intrat în faza a doua președintele Macron în ideea de a deveni numărul unu în Europa. Sigur, e o televiziune prestigioasă americană, Bloomberg, aici se bine față de imaginea asta și cu comentarii avizate care merg pe sursele franceze, pe declarațiile președintelui Macron. Mă întreb, domnule Sebastian Rusu, dacă nu cumva asistăm la o materializare a celebrei formule Europe, c'est moi, adică l'État, c'est moi. Nu cred că încă n-am ajuns la nivel. Nu este un Ludovic, domnul Emmanuel Macron, nu putem, nu cred că putem. Vorbiți un pic mai tare, că nu vă înțeleg. Nu cred că putem să-l comparăm cu Ludovic al XVI. Dar aceste acte unilaterale le priviți ca expresia unei democrații avansate? Este, poate să fie un gest de democrație, dar aici, mai degrabă, în opinia mea, domnul Macron are un fel de cult al personalității, în opinia mea, zic, prin ceea ce încearcă să reitereze public, fiindcă eu cred că este drum, mai este cale lungă până ca domnia sa să poată să emită pretenția că este numărul unu în europeană și că are și o poziție foarte bine delimitată în cadrul organizației nord-atlantice, cum încearcă dânsul pe cele două părți. Pe de altă parte, știți că sunt voci, chiar în presa românească, care spun că Macron nu vrea să iasă din NATO, Macron vrea doar o transformare a mecanismului de luare a deciziilor. Eu îmi pun însă întrebarea, din tot ceea ce vedem public și pe baza informațiilor care vin pe fluxul presei internaționale, uneori și în presa românească, dacă nu cumva nouul mecanism de decizie în Uniunea Europeană vizează doar anumite țări. Mai degrabă este posibil să fie, deși oficial, v-am zis, și vestele galbene s-au revoltat și toată mișcarea, fiindcă domnul Macron a venit pe o anumită așteptare în Franța. A pozat în acel socialism cu o amestecătură, un fel de pizza ideologică, mă rog, asta e exprimarea, între idei goliste, între idei socialiste, chiar a avut și o anumită nuanță de neomarxist și cumva a încercat să arunce și un libertarianism economic, dar francezul de rând s-a simțit revoltat, că nu are un salariu minim garantat, nu are un trai decent, nu are condiții. Nu are garanția viitorului familiei. Exact, al familiei, al educației și al sănătății. Dar aș vrea să vă mai spun un lucru legat de Emmanuel Macron. Într-adevăr, cumva cu vestele galbene a reușit să ajungă, nu neapărat la un dialog. S-a înghețat acest conflict. A mai avut, deci au mai făcut arestări, au mai adus forțe speciale. Dar pe de altă parte, nu știu în ce măsură va reuși în primul rând în interiorul Franței să stabilizeze niște lucruri, ca apoi să zic, să vină în plan european. De mandatul dânsului n-am văzut nicio inițiativă constructivă, cu rezultate pe termen scurt în ceea ce înseamnă politica europeană. În opinia mea vorbesc asta. Deci eu nu am văzut nici, mă rog, partea asta de ecologie acum într-adevăr este o problemă. Că se va schimba și paradigma vehiculor, a dieselului, a motorului diesel, a combustibililor, trecem într-o formă hibridă, văd că Tesla se mută în Germania, adică se fac niște schimbări și va influența și tehnologizarea industriei și tot ce înseamnă automobilul. Am înțeles. Domnule doctor Gabriel Micu, totuși Bucureștiul era numit pe vremuri Micul Paris. Acum din Micul Paris ne uităm la Marele Paris și avem uimiri din ce în ce mai mari. Dacă Bloomberg vorbește de faptul că Macron a trecut în faza a doua, ce trebuie să înțelegem noi aici pe malul Dâmboviței? Faza a doua la ce? Ideea este că deja prin discuția cu doamna Angela Merkel a conceput acel document, conferința pentru viitorul Europei, cu etapele anunțate, vom vedea dacă sunt respectate. Începe în februarie 2020, o a doua fază ar fi a documentului în vara lui 2020, cam tulbure apele acestei Uniuni Europene, care e gândită doar la Paris și Berlin, prin reprezentanți care redactează un document de o pagină și jumătate, l-ați văzut, nesemnat, dar care spune, atenție, ne vom ține de conferință la anul. Da, este din punct de vedere, mă rog, din mai multe puncte de vedere, în primul rând, din punct de vedere diplomatic, este o gafă a celor doi lideri. Interesant, de ce e gafă? Pentru că încearcă să, ca să spun, confirme odată în plus temerile
venite de la Washington, temerile gânditorilor și analiștilor americani care au atenționat că, în repetate rânduri, chiar în perioada relațiilor contondente cu Germania, că ei nu-și doresc sau nu au văzut la momentul înființării Uniunii Europene că această organizație internațională va fi confiscată de unul sau altul dintre state, ci ei au văzut efectiv un Statele Unite ale Europei, adică o federație, au și spus-o și nu odată, în care însă sistemul de luare al deciziilor și participarea la viața acestei federații să fie proporțională și echilibrată. Ori ceea ce fac cei doi, din punctul meu de vedere, repet și subliniez cum făcea discuția și discuția noastră este una democratică, pe surse publice, exact. Și naște interogații care absolut. Sunt nu numai la București formulate de cei absolut. Lucizi, ci și în alte capitale europene. Eu cred că din această perspectivă pe care tocmai am explicat-o, modul în care cei doi lideri ies public și cumva dirigează orchestra europeană, zic eu că nu dă bine pentru construcția europeană. Pe de altă parte, situația de criză nu dă foarte multe posibilități unui sistem democratic să găsească soluții, pentru că fiecare va veni cu părerea lui, fiecare va veni cu imaginea lui, cu opiniile lui și, până la urmă, dintr-un acest melpot de folosind expresia noastră, în acest melpot, e foarte posibil să nu iasă nimic. Și atunci, din această perspectivă, ideea de a se da drumul, de a se porni pe un drum bun, rău, perfectibil de către cei doi președinți este salutare. Dom'le, hai să începem. Ca profesor de diplomație publică, cum priviți această găselniță, conferința? Adică cum va fi aceasta? Doar la nivelul diplomaților? Diplomații vor veni cu mapele în care vor avea soluția Franței, Parisului și poziția țării respective? Păi, sunt tot, acum, cum să spun, și dumneavoastră... Ca procedură mă interesează. Păi, în primul rând, conferința e o conferință. Deci fiecare în această tematică a conferinței este deja anunțată, o cunoaștem cu toții. Problema este ce își propune fiecare țară. Unii se raliază punctelor de vedere pe care cele două state le pun în discuție, alții, dimpotrivă, le vor critica, de-aia e conferință. Finalul acestei conferințe este interesant. Să vă arăt o imagine pentru o viitoare conferință. Iată pe micul ecran al domnule dr. Sebastian Rusu, o fotografie sugestivă, pentru că în câteva zile va fi o întâlnire la care vor participa cancelarul german Angela Merkel, președintele Federației Ruse Vladimir Putin, președintele Franței Macron și președintele Ucrainei Zelensky. Mai mult, un oficial al Moscovei a precizat astăzi că la un moment dat vor rămâne în încăpere doar cei doi, Putin și Zelensky, și vor avea o întrevedere între patru ochi. Se pare, și aici citez un ziar francez, Le Figaro, că se va finaliza astfel divizarea Ucrainei. Sigur, este doar o afirmație jurnalistică. Vă întreb, domnule dr. Sebastian Rusu, opinia noastră și apoi vreau să știu și opinia dumneavoastră. Eu cred că în momentul de față este dificil ca să ajungă la o soluție în acest format normandia pe loc, o soluție imediată. Este într-adevăr, va fi o deschidere diplomatică între Putin și Zelensky. Trebuie să reafirmăm public că alegerea domnului Zelensky cumva a fost pe placul lui Vladimir Putin și prin vocea domnului Dimitri Peskov, purtătorul de cuvânt al Kremlinului. Al Kremlinului, și apoi a ieșit și doamna Marina Zaharova de la diplomația Federației Ruse cu cuvinte elogioase, că este o altă perspectivă, este un om mai deschis. Poroșenko era un mogul al răului, în ghilimele, cum l-au numit. Totuși Poroșenko a întărit armata ucraineană. Da, bineînțeles, și a băgat în Constituție ideea că Ucraina nu trebuie să renunțe la Crimea niciodată și faptul că trebuie să meargă către Uniunea Europeană și NATO. Și asta rămâne... Noi n-am băgat în Constituție reîntregirea României. Nu, și e o mare... Deși avem modelul german. Da. Republica Federală Germană a avut în Constituție ca obiectiv reunificarea națională. Exact, și a rămas ca moștenirea lui Poroșenko aceste lucruri palpabile care se văd, dar pe de altă parte am văzut în presa ucraineană o anumită prudență. Vectorul de comunicare publică a fost Andrii Bogdan, care este șeful cancelarei prezidențiale și principalul consilier al domnului Volodymyr Zelensky, care Zelensky a zis că ok, a schimbat un pic dialogul. Dacă inițial acum o săptămână, două săptămâni
cumva părea entuziast, acum a luat o atitudine precaută pentru a Putin, mă rog, forțele speciale ruse care se află în Donbas, pentru a crea, e o chestie tipică a diplomației lor politice și a factului militar. Au retras liniile. Deci toți combatanții ruși din Donbas și cu acei celebri separatiști s-au retras în vreo 40 de kilometri în spatele liniei frontului. Interesantă distanță, cam seamănă cu cei 30 de kilometri doriți de turci în nordul Siriei. Și au mai, așa, o simplă coincidență, nu că s-ar fi consultat Erdogan cu Putin. Și au mai reiterat ideea, că tot la noastră am discutat-o când am venit ultima dată în emisiune, cu acel statut special al estului Ucrainei, cu acele alegeri, că le facem, nu le facem. Dar Zelenski, dacă pierde la această întâlnire, nu pe moment. Pe moment vor fi fotografii, strângeri de mână, zâmbete. Dar dacă opinia publică ucraineană îl va percepe ca un președinte slab care a vândut Ucraina, care a cedat în fața deciziei lui Merkel și a lui Putin că Donbasul trebuie să aibă un statut special, ce se va întâmpla? Va avea mari probleme și, lângă că va pierde electoral, nu știu, dar va crea o mare frustrare în societatea ucraineană. Vreau să vă spun că la alegerile din iulie, în această vară, la alegerile anticipate, partidul dânsului, care se cheamă după numele celebru film cu profesorul Slujitorul Națiunii Poporului, a reușit, fără o bază ideologică, fără, doar pe dinamism electoral și pe ceea ce a promis în campania electorală, să formeze o majoritate în Rada Ucraineană, ceea ce a fost foarte important. Deci are o majoritate, va avea o problemă și în Rada Ucraineană, că ultranaționaliștii, naționaliștii și pro-europenii ucranieni nu vor vedea cu ochi buni și nu vor tolera o discrepanță între ceea ce a susținut în dezbaterile din aprilie, tot la noastră le-am comentat în emisiune, cu Poroșenko pe stadion, la ultima prezență, dacă nu mă înșel, 40.000 de oameni. Imaginea conflictului din Donbas este încă vie, încă se mor oameni. Sunt 11.000 de victime acelui conflict din Donbas, opinia diplomatului, profesorului de diplomație publică, Gabriel Micu. Eu cred că zarurile sunt deja aruncate, acum sunt... Interesant, cum adică sunt deja aruncate? S-au luat deciziile? Da. Deci, și atunci Zelenski este chemat doar să ia act? N-am mai întâlnit în istorie și nu de puține ori astfel de situații. Problema este de timp și de modalitate. Faptul că cu siguranță Donbasul va fi o zonă cu un statut mai special, problema e cât de special, pentru că în momentul în care va avea un statut care se apropie de o oarecare autonomie, constituie și pentru noi, mai bine zis pentru Republica Moldova, constituie un precedent periculos, pentru că după acest model poate să urmeze Transnistria. Eu cred că modul în care Federația Rusă și-a proiectat exercițiul de forță în zona ucraineană, cel puțin până la acest moment le-a reușit, în sensul că, iată, o Uniune Europeană a rămas înmărmurită în fața acestei ofensive. Și cu toate sancțiunile pe care le-am sesizat în ultima perioadă la adresa Federației Ruse, iată că aceasta nu a cedat, continuă să-și mențină punctele de vedere, mai mult decât atât. Acționează și din punct de vedere și în zona diplomației publice, scoțându-l de la naftalină, ca să folosesc o expresie mai puțin academică, pe Jirinovski, care arată cumva flutură și alte pericole care pot paște Ucraina, gen luați-vă românilor ce al vostru, polonezilor ce al vostru și ungurilor ce al vostru. Cu alte cuvinte, un Jirinovski care, după părerea mea, oricât ar fi el de lipsit de diplomație, nu iese la scenă deschisă dacă nu este sfătuit să o facă sau dacă nu este ajutat să o facă ca atare. O astfel de sperietoare la adresa lui Zelenski devine cumva pisica neagră. Dacă nu accepti ceea ce îți vom oferi noi, e posibil să fie și mai rău. Mai avem 3 minute până la finalul emisiunii, 90 de secunde fiecare invitat special. Întâi Sebastian Rusu, concluzia privind viitorul Uniunii Europene. Eu zic că trebuie să privim cu optimism prefacerile Uniunii Europene și totuși sunt niște tatonări
Și lucrurile se vor așeza. Problema, în opinia mea, rămâne modul cum se va finaliza acest Brexit care ne chinuie în acești 2 ani, dacă nu mă înșel bine, deja va deveni un subiect central și la știri și în analize. Că ne va influența pe toți. Și pe de altă parte, nu știu în ce măsură, că n-am reușit la noastră emisiune să analizăm poziția grupului de la Visegrad în Uniunea Europeană, separat poziția Poloniei, și că am uitat să spun... Vom analiza în emisiunile viitoare, bună ideea, și vă mulțumesc și pentru ea. Aș mai vrea să spun că se apropie Ziua Națională a României, vom sărbători 101 ani, vreau să zic la mulți ani românilor și la mulți ani României. Mulțumesc frumos! Concluzia domnului dr. Gabriel Micu. Viitorul, știți cum e... Să nu spuneți că sună bine. Oricum, nu sună chiar atât de rău. Este o evoluție care, desigur, nu putem să o prevedem în finalul ei, în finalitatea ei încă de pe acum, dar este o evoluție. Cu siguranță va duce la o îmbunătățire a mecanismului european, mai mult decât atât, la o consolidare a pârghiilor de putere. Pe de altă parte, instituțiile cu siguranță nu doar că simt nevoia, dar se vor reforma. Cu siguranță nu mai există cale de întoarcere. Sunt de acord și împărtășesc opinia colegului de platou, Sebastian, că depinde foarte mult de cum anume Brexitul. Este Brexit, ca o părere personală se va finaliza în sensul acesta. Problema este cum anume se va finaliza, cum și care vor fi vectorii de politică externă pe care îi va aborda imediat după aceasta Londra. Deja sunt niște discuții colaterale care sunt destul de importante. Ca atare, viitorul Europei va fi unul oricum mai bun decât există și nu cred în spargerea unității sau solidarității. Sunt niște discuții, ca și în NATO, sunt niște idei divergente, o luptă pentru supremație. Este evident și în orice organizație internațională, indiferent de natură, există așa ceva. Mulțumesc foarte mult conaționalul Gabriel Micu, Sebastian Rusu. Nu încheiem emisiunea până când nu vă arătăm ultima imagine. Este o invitație pentru cei care au deschis prima dată ochii pe 6 TV, după terminarea emisiunii, să intre pe calculator, să tasteze YouTube 6 TV și vor vedea, cum se poate observa și aici, succesiunea emisiunilor diverse ale acestui post privat de televiziune. Noi ne revedem duminică la 20:30 în cadrul emisiunii Valori Euroatlantice. Până atunci, vă doresc alături de Gabriel Micu și Sebastian Rusu, la mulți ani! La mulți ani, România liberă, independentă, suverană și cu teritoriul cel pe care îl are, păzit de o armată națională puternică. Bună seara! Bună seara, dragi prieteni! Bine ne-am regăsit la Tehnologiile Sănătății, emisiunea din care aflați cum să trăiți mai sănătoși, mai fericiți, mai înțelepți și mai natural alături de toți cei dragi inimii dumneavoastră. Alături de mine, Oreste, astăzi... Bună seara! Astăzi suntem cu niște chestiuni care ne ard pe toți, în propriile familii, în tot ce vedem de jur împrejur. E ceva de domeniul incredibilului. Deci, partea asta cu Divide et Impera, care a exprimat-o Machiavelli, dar știm ce forță este în spatele acestei exprimări, în care împarte și stăpânește. Nici când familia, care este nucleul societății, n-a fost mai divizată, nimic n-a putut să o divizeze mai tare. Noi întâlnim acasă, când mă duc, sau la prieteni, sau peste tot, toată lumea cufundată în tehnologie, tablete, laptopuri, telefoane, a apărut acum phablet, adică între, este absorbită. Dacă vrei să ai o ceartă cu cineva, deranjează-l când joacă un joc, deranjează-l când e cu nasul acolo. Din punct de vedere spiritual, cred că ne din ce în ce mai lesne să înțelegem că există un atac concentrat pe fundamentul și pe baza omului vechi, adică omului dumnezeiesc. Doctrina omului nou, doctrina reînrădăcinării omului într-o altă paradigmă decât în cea naturală, în cea dumnezeiască din care face el parte,
E o fantomă care va bântui toate generațiile până la sfârșitul lumii și nu mă bazez pe propria părere, ci pe o exegeză a Sfinților Părinți, a unor proroci și profeți care au scris încă de acum 2000 de ani despre viitorul umanității și fiind hărăziți de Harul Duhului Sfânt, ceea ce au spus s-a și adeverit în istorie. Constatăm că fundamentul, leagănul, reazemul sufletelor noastre pe pământ, adică familia. Noi suntem oglindiți după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, iar familia însăși este o poveste pe care Dumnezeu ne-a dat-o nouă cu tâlc ca să înțelegem relația dintre noi și ei. Și dacă îmi dai voie, am să exemplific foarte pe scurt. Noi, în momentul în care devenim părinți și ne privim produsul dragostei noastre în pătuțul ăla mic de bebeluș și el ne privește și ne aude pe noi încă din lumea aia nedefinită, încă pământeană, în carne, noi nu facem altceva acolo decât să reducem la scară mică primul nostru contact cu Dumnezeu. Haideți să ne facem acest exercițiu de imaginație, să ne-l imaginăm pe Adam încă netocmit sufletește, tocmit doar din pământ și apă, asupra căruia Dumnezeu dă suflare de viață, adică suflet, pentru că suflare, suflet, vedeți, în limba română, suntem în aceeași familie de cuvinte. Și să ne-l imaginăm pe Adam când a deschis prima dată ochii duhovnicești și l-a întrezărit, l-a văzut față către față pe Dumnezeu. Relația noastră apoi de părinți cu copii este aceeași relație pe care Dumnezeu a avut-o cu fiul său rătăcitor, adică cu Adam. Orice neascultare a copilului nostru față de noi, o neascultare care îi va face rău, e ca, nu, fiul risipitor și rătăcitor care pleacă să lucreze pe o altă vie sau pe o altă plantație decât pe cea a tatălui său, fiind atras în mirajul lumii din afară. Exact asta se va întâmpla și se întâmplă și cu copiii noștri atunci când nu ne dau ascultare și pleacă în lumea largă, lăsându-ne un gol imens în suflet, pentru că noi, odată ce l-am plămădit pe copilul nostru, nu mai avem nicio autoritate alta decât cea morală și credința lui că ceea ce îi spunem noi și ceea ce îl învățăm noi îi este înspre bine. Iar apoi când devenim bătrâni, bătrâni nu neapărat în ani, ci ca experiență de viață, adică devenim bunici, ne asemănăm iarăși din ce în ce mai mult cu acel Dumnezeu cu barba albă, care cu dragoste și cu blândețe, asemenea unui bunic cosmic universal, își privește întreaga sa creație și pe acel copilaș, nu, nepotul, care prin filtrul părinților lui nu face altceva decât să se așeze pe genunchii bunicului, să-l asculte, să-i asculte poveștile, să-i asculte sfaturile, să-i asculte znoavele. Și atunci, dacă vorbim de războiul ăsta nevăzut între diavol și bunul Dumnezeu, o să înțelegem că ținta în istoria umanității a diavolului este stricăciunea omului, stricarea omului, pierderea lui. Iar ca să ne piardă diavolul, trebuie să ne atace în fundament. Iar fundamentul nostru este familia. Fundamentul nostru este și cuplu, pentru că putem reduce întreaga umanitate la cuplul ăla primordial. Studiile asupra genomului uman au demonstrat foarte clar, fără niciun fel de putință de tăgadă, că în cromozomii care stau la baza lanțului nostru trofic, la fiecare dintre noi, cromozomii pereche sunt aceiași. Deci e clar că noi cu toții suntem frații unei mari familii numite umanitate și că protopărinții noștri, adică Adamul și Eva biblice, nu sunt altceva decât niște părinți realmente întipăriți în ADN-ul nostru. Îi avem. Și atunci, din această perspectivă, putem să înțelegem de ce suntem în dimensiunea divorțurilor, de ce toate familiile sunt din ce în ce mai dezbinate și de ce, de la un anumit timp încoace, din punct de vedere tehnologic, ni se propune un alt fel de rai pe pământ. Raiul lumii virtuale sau raiul tehnologic. Și am să te provoc cu o chestiune. Cineva spune, și cei care privesc această emisiune înțeleg exact la ce mă refer, eu am să am o ipoteză de lucru ca să nu am aroganța că dețin un adevăr pe care îl arunc în spațiul public, dar sunt
congregații, fraternități inițiatice care spun la un moment dat pe traseul inițierilor că între gnoză și mântuire noi alegem gnoza, adică cunoașterea, adică ce? Adică puterea tehnologică. Și atunci omul de astăzi este ispitit într-un mod mult, mult mai adânc și mult, mult mai sofisticat decât a fost părinții noștri sau bunicii noștri. Pentru că noi deja intrăm, fără să ne dăm seama, în ceea ce exegeții lumii spirituale spun că este raiul tehnologic. Adică într-o lume virtuală în care totul este posibil, în care noi putem să devenim ceea ce dorim să fim, arzând toate etapele, ne mai trecând prin filtrul vieții noastre și al încercărilor noastre experiența numită viață, ci la câteva butoane distanță, la câteva clicuri distanță, putem să ne alegem ce femeie virtuală vrem, ce casă virtuală vrem, să conducem ce mașină virtuală vrem, să avem câți bani virtual vrem și noi ne făcând niciodată diferența între realitate și ficțiune, pentru că așa ne-a lăsat Dumnezeu. Noi trăim o viață împărțită în două. Jumate din ea e în afara noastră, este viața cu cele cinci simțuri care ne traduc informația care vine din afară către noi și este viața noastră lăuntrică. Sunt visele noastre, sunt speranțele noastre, sunt gândurile noastre, este ceea ce nu se vede la noi. Și atunci noi, având o viață vizibilă și o viață invizibilă, nu suntem foarte predispuși să facem diferența care dintre cele două este cea reală. Amândouă sunt reale, dar oare amândouă sunt în sensul reîntoarcerii noastre la Dumnezeu sau una dintre ele încearcă să ne extragă foarte mult din viața din lăuntru și să ne facă prizonierii doar vieții din afară? Părinții noștri care au trăit experimentul comunist știu foarte clar despre ce vorbesc, pentru că acolo se vorbea de omul de timp nou, se vorbea de materialism dialectică, se vorbea de rațiunea lumii din afară și tot timpul s-a încercat în ăștia 50 de ani de comunism versus capitalism să ni se introducă ideea că doar ceea ce se vede, doar ceea ce este în afara noastră este realitate și este concret, iar lumea noastră lăuntrică nu are nicio valoare. În paradigma capitalistă pe care am început și noi să o cunoaștem în ăștia 30 de ani, se întâmplă practic cam același lucru, numai că acolo nu e cu impunere, acolo este cu momeală. Adică, băi, îți oferă atât de multe, hai să spunem între ghilimele, plăceri în lumea din afară, încât nu-ți vom mai da timp să te ocupi de lumea ta lăuntrică, de lumea ta adevărată. Și atunci, pornind de aici, ne aflăm într-un război nevăzut, care se poartă pe toate câmpurile de luptă, de la câmpul mental, la cel afectiv, sufletesc, acționar și așa mai departe. Dacă îmi dai voie, aici aș veni cu o ipoteză de lucru între ghilimele și o să dau voie, adică o să vreau să mă explic un pic când spun ipoteză de lucru. Unul dintre mentorii mei, domnul Valeriu Popa, mi-a introdus această chestiune într-o altă paradigmă, într-un alt format. Dânsul a mers prin multe țări și era un om direct, un om asertiv și care exprima foarte direct niște adevăruri care cutremurau sau despre ce o să se petreacă în lumea asta. Lucruri care în anumite situații ar fi generat conflicte atât de mari încât s-ar fi iscat niște scandaluri mari de tot. În discuții particulare cu domnia sa, m-a învățat următorul lucru. A zis, Dane, prin ce am trecut, am scăpat ca printre urechile acului întotdeauna cu o afirmație. Aceasta este ipoteza mea de lucru și m-a învățat cum, pe viitor, în momentul în care am de expus anumite adevăruri care vor deranja, te vor tăia ăștia bucăți, te vor arde pe rug, te vor pune pe cruce pentru ceea ce spui, ca să spui, dar să scăpi și în viață, spune, aceasta a fost ipoteza mea de lucru. Despre ce ipoteză de lucru vorbesc? Ceea ce se petrece este ceva care nu poate fi conceput. Deci dacă iei ultimii 10.000 de ani ai umanității, poftim cum a acționat diavolul în această separare, în această dominare, în acest joc și ceea ce se petrece în ultimii 10 ani, deci 10.000 și 10 ani, este ceva care nu se așează. N-aveau cum să nu apară niște transferuri tehnologice, noi am explodat tehnologic într-un mod în care nu se poate bănui. Deci cum în 10 ani și numai în ultimii 5 ani este deja ceva fabulos. Noi ne bucurăm de tehnologia asta, dar dacă nu privim cealaltă fațetă,
modul în care suntem lucrați, modul în care această tehnologie a separat ceea ce nu putea să fie visat. Deci dacă asta este o tehnologie extraterestră, ipoteza mea de lucru, să nu o luăm. Dar să știi că se susține, hai să facem o referință nu culturală, ci una istorică. Se vorbește, nu, în toată istoria evoluției umanității, de fii cerului, care văzând că fiicele pământenilor sunt frumoase, s-au pogorât la ele, le-au învățat cunoașterea cerului și au produs, împreună, printr-o sexualitate cât se poate de concretă, o rasă aparte de oameni, numită Nefilim în limba ebraică, numită Jidovi în mitologia noastră populară, numită giganți sau titani în mitologia Eladei vechi, urieși, uncheși în toate celelalte bazme ale Europei, o rasă de oameni care a fost atât de avansată din punct de vedere tehnologic, dar atât de departe de principiul divin din ei, încât însuși Dumnezeu, văzând această monstruozitate și acest artificiu în ADN-ul omului, a comandat, nu, o ștergere de program pe care noi o cunoaștem sub denumirea de potop. Dacă studiem și citim toate legendele care țin de evoluția umanității pe pământ, ale tuturor popoarelor, indiferent de religiile din care provin, o să vedem că la baza cunoștințelor orale ale tuturor popoarelor există acest contact cu zeii. Există acest contact civilizațional cu zeii. Și am să mă explic. Tu ai spus-o foarte bine, 10.000, 10 ani. Istoria a evoluat de la omul rupestru, adică de la omul ieșit din peșteră, până la omul marilor megalopolisuri, din Karnak, din Egipt, din Sumer, din Babilon și așa mai departe, o perioadă foarte mare de timp, în mod firesc, în care din peșteră au trecut la Bojdeucă, de la Bojdeucă la Bordei, de la Bordei la o căsuță naturală făcută din lemn, din frunze, din crengi și așa mai departe, și la un moment dat, brusc, pe tot teritoriul acestui continent numit, acestei planete, hai să spunem așa, pentru că era totuși un continent, de asta am spus continent, noi știm astăzi că înainte de potop, bucățile de uscat ale continentului nu erau străbătute sau despărțite de ape, ci era un mare continent, planeta era un singur continent înconjurat de ape și acum e limpede pentru oricine are un glob geografic acasă, să facă exercițiul de puzzle, să dea apele la o parte și să încerce să lipească continentele între ele și o să vedeți că ele se potrivesc absolut perfect și se îmbină absolut perfect ca niște piese de puzzle. Și atunci revenind, nimeni nu-și poate explica cum brusc, acum vreo 10-12 mii de ani, din China până în Mexic, din Egipt și până în insulele Fiji, sau insula Paștelui, nu? Apar niște megalopolisuri, apar niște piramide, apar niște cetăți, niște structuri care utilizează niște tehnologii atât de avansate încât nici măcar noi astăzi, oamenii științei secolului 21, nu le putem explica. Noi nu putem explica satisfăcător astăzi, de exemplu, referindu-ne la piramide, cum niște blocuri atât de mari de piatră atât de grea au putut să fie îmbinate atât de perfect, nefiind între ele niciun fel de mortar, niciun fel de liant. Prin ce tehnologie au șlefuit, de exemplu, oamenii antichității de 10-12 mii de ani, blocurile alea imense de piatră și cum au făcut ei dantelăriile alea extraordinare pe care le găsim în toate marile temple ale religiilor păgâne. Și atunci e clar că dacă noi pornim de la ideea că până la mântuire umanitatea nu face altceva decât să repete marile secvențe ale trecutului în prezent și în viitor, înseamnă că ceea ce a fost este și va mai fi. Și dacă noi am avut un prim contact cu o civilizație numită fiii cerului, adică o localizare în afara pământului, care cumva ne-a adus nouă această tehnologie pe care o regăsim foarte frumos și în mitul lui Prometeu, care ia focul de la zei, nu, și învață pe oameni să facă ce? Arme de foc, adică evoluție. O evoluție care, din păcate, pentru umanitatea care a avut prim contact cu această civilizație, s-a sfârșit prost. Și atunci, ceea ce începe prost nu se poate sfârși bine. Noi astăzi nu facem altceva decât să ne aflăm, teoria mea de lucru, ca să accept paradigma discuției noastre, nu facem altceva decât să repetăm
la o altă scară istorică, aceeași poveste pe care au trăit-o cu mii de ani în urmă, înainte de potop, strămoșii noștri. A intervenit odată în istoria noastră cineva peste evoluția noastră firească și ne-a dat o tehnologie atât de avansată și atât de înaltă, fără să ne dea și înțelepciunea și cunoașterea necesară ca să putem să gestionăm bine aceste energii, și iată că vorbim de potop, vorbim de continentul scufundat Atlantida, vorbim de o civilizație uluitoare care a dispărut de pe pământ și vorbim de faptul că toată această tehnologie până la urmă nu a fost înspre mântuirea omului, ci înspre pierderea lui. Și atunci povestea asta, dacă a mai fost odată în istoria noastră și știm asta, să nu ne îmbătăm cu apă rece că doar atunci s-a întâmplat ceva și noi mergem pe o linie dreaptă către un viitor mai mult sau mai puțin precis. Planeta învârtindu-se în jurul propriei axe și în jurul acelui soare, însă și această mișcare universală, da? de rotație în jurul propriei axe și în jurul soarelui, ne arată că istoria este circulară, este ciclică, este repetitivă. Dacă ne uităm la planetă ca la o ființă vie, hai să vedem ce i-am făcut noi în modul cel mai cutremurător cu putință, în mod invizibil pentru ochii noștri. Tot electromagnetismul, toată naturalețea, toate frecvențele naturale ale Pământului sunt date peste cap. Electromagnetismul a crescut de câteva zeci de milioane de ori pe planeta asta, ca și câmpuri, ca și frecvențe, și atenție, frecvențe constatate că dăunează ADN-ului nostru, că ne perturbă, că ne tulbură, că ne agită, că ne trezesc tot felul de lucruri care sunt stranii. Deci asta am făcut noi planetei Pământ, ființei care, dacă se scutură o dată, ne-a dat afară, dar ce ne facem nouă și ce ne facem copiilor noștri care sunt foarte sensibili? Toată această baie de unde, de frecvențe, noi toți vrem, nu că 5G, deci dacă acum în fața noastră apare diavolul conform Bibliei cu coarne, cu coadă, și spune, fraților, am o ofertă pentru voi, 8G, românul are două întrebări. Cât ne costă și care e area de acoperire pe România. De ce spun asta? De ce spun asta? Eu vorbesc de la concret, pare o glumă, dar ne uităm la concret. Deci, noi suntem ultima țară din Europa cu toaletă în fundul curții, acasă, la școală, câte școli, adică sunt 60% din România încă se află în evul mediu, dar noi avem tehnologie extraterestră pe Pământ. În statistica 2017-2018, pe viteză de internet, da, noi eram a cincea țară de pe glob. Deci noi, în condițiile în care vorbim de toate problemele astea, noi eram a cincea, mai înainte cu câțiva ani, băteam între locul 2 și 3. Acum anul ăsta mai scăzut un pic. Dar tu vorbești de a cincea țară de pe glob. S-au făcut studii pe 200 de țări cele mai evoluate. Cum e contrastul ăsta și atracția asta și lucruri fabuloși și atenție. Uite, de exemplu, în Europa noi eram cunoscuți, printre multe altele lucruri bune pe care le avem, suntem cei mai petrecăreți, care veneau la noi din orice, nu din Europa, din orice stat, spune, doamna, la voi femeile sunt extraordinare și voi știți să vă petreceți cum nu se petrece nimeni. Dacă urmărești în familie, la botezuri, la cununii, nunți și așa, unde te mai duci, zona de familie, pornim de la zona de familie, ce poți să vezi? Până noi iau oamenii pe ulei câteva ore, adică să se îmbete bine, ce fac toți? Toată lumea este scufundată cu în telefon, deci toți, toată familia, nu vorbește unul cu unul, vorbește așa, nici măcar nu se uită. Iubitul cu iubita, prietenii între ei sau oameni care, dacă te duci, intri într-un restaurant, mergi cu metrou, mergi cu tramvaiul, mergi peste tot, te duci acasă, îi găsești pe toți pe tabletă. Nu vorbesc, persoană importantă din familia mea, nu mă-ți dau 83 de ani. E o lume foarte aglomerată cu indivizi singuri. Tu spuneai de copii. Da. 83 de ani. Nu spun că deja îmi iau papară când ajung prin familie. La 83 de ani, când s-a cumpărat telefon nou, să mai evoluează ca și tehnologie și nu mai făcea față, deci exista tabletă, computer, laptop și așa mai departe, telefon nou, din cauza că nu am fost destul de rapid eu să instalez și să bag toate parolele pe Facebook, WhatsApp și așa mai departe, am avut parte de o grămadă de pressing și panoramă. Hai odată, deși avea computer, deși avea,
că nu mi-ai instalat Facebook-ul, nu mi-ai instalat nivelul de poze, apropo de poze, care îl face persoana dragă mie la 83 de ani într-o singură lună, depășește ce fac eu în 5 ani. Da. Uite, tu pornisei de la o întrebare tulburătoare. Ce am făcut noi cu organismul nostru matern, adică cu mama Gheia, cu mama Pământ, și ce am făcut cu noi înșine în tot acest timp? Eu cred că, să păstrăm metafora asta cu contactul cu o civilizație superioară venită de undeva din cer. Pot să-mi explic altfel. Cred că noi constatăm începutul sfârșitului nostru odată cu revoluția industrială, adică marele salt tehnologic, marele progres cognitiv, încărcarea cu suprasarcini, de la suprasarcina electrică la niște suprasarcini ionice astăzi care ajung până în stratosferă, începe, poate pentru unii s-ar putea părea paradoxal, începe undeva în secolul 17, începe în anii 1600, nu, când în Marea Britanie începe ceea ce se numește revoluția industrială. Revoluția industrială s-a bazat, nu, pe o formă de cunoaștere superioară, pentru că până atunci oamenii trăiau într-un cadru natural, își aprindeau lumina când apărea întunericul, n-aveau nevoie de lumină electrică când soarele era sus pe cer. Aprindeau un opaiț, aprindeau o făclie și timp de mii de ani au trăit, bine mersi, oamenii într-un contact și într-o relație perfectă cu naturalul și cu natura. Anotimpurile nu erau altceva decât niște vârste ale fiecăruia dintre noi și niște etape în care noi intram într-un setting perfect cu ritmul natural. Ceasul nostru biologic, până la Revoluția Industrială, funcționa identic cu ceasul biologic al planetei. Noi înșiși, fiind copiii acestei mame pământ și ai tatălui ceresc, noi pe pământ trăiam în ritmul cosmic, în ritmul natural. Odată cu Revoluția Industrială, odată cu această iluzie a prosperității, a confortului, al dezvoltării tehnologice, lucruri indiscutabile, evidente pentru toată lumea, ce s-a întâmplat de fapt cu noi? Păi s-a întâmplat că noi, ca să putem să producem energie din extragerea de cărbune fosil, noi ce am făcut cu rezidurile, ce am făcut cu balasturile? Am încărcat apele, am încărcat aerul, am deversat și am poluat râurile și izvoarele acestui pământ. Noi fiind 80% apă, toată apa asta poluată de câteva secole, pe care noi am introdus-o ca informație în propriul nostru organism viu, n-a făcut altceva decât să ne reseteze, să ne transforme din omul natural în ce? În omul din ce în ce mai artificial. Hai să ne gândim la produsele noastre alimentare. Noi știm foarte bine și telespectatorii acestei emisiuni și acestui post de televiziune știu în area lor de interes că noi avem niște decodori neuronal capabil să traducă informația spectrului natural, adică tot tabelul lui Mendeleev și tot ceea ce produce pământul și noi îngurgităm ca informație și transformăm prin digestie în energie, dacă provin din surse naturale, creierul nostru este capabil să decodifice toate lucrurile astea și să le insereze perfect. Ce e nutritiv intră în sistem, ce nu, prin excreție și transpirație, este evacuat din sistem. Odată cu avansul tehnologic și odată cu evoluția asta extraordinară, bizară, paradoxală, atât de rapidă în doar 50 de ani, doar 100 de ani, doar 200 de ani, noi am început să devenim din ce în ce mai artificial, obligând creierul să intre într-un scurt circuit continuu aproape. Noi nu mai mâncăm, nu mai bem și nu mai respirăm ceea ce ne-a oferit nouă cosmosul și pământul până la Revoluția Industrială de cel puțin 3 secole. Ceea ce înseamnă că suntem la nu știu câta generație, a 5-a, 6-a, 7-a generație de oameni a cărui soft biometric nu mai este același cu al strămoșului nostru care trăia natural. Și atunci noi vedem că nu mai trăim atât de mult, nu mai trăim atât de bine, ne îmbolnăvim și asta se poate vedea din suma reclamelor. Dacă noi ne uităm astăzi pe toate posturile de televiziune, la ce vedem reclame? La principiul menghină. Vedem reclame la produsele alimentare care ne îmbolnăvesc,
După care vedem reclame la produsele farmaceutice care sunt menite să ne vindece. Și atunci nu să ne vindece, nu să ne vindice. Așa. Să ne atenueze. Dom'le, ele așa sunt prezentate. Nu, nu, de vindecat nici n-au voie să spună că vindecă. Mă rog. Să trateze. Deci ai un abonament, ai o cartelă cu care te duci și îți cumperi tratament. Noi am devenit, în loc să devenim ființele universale în căutarea mântuirii noastre, a apropierii noastre individuale de Dumnezeu și colective de Dumnezeu, pentru că noi suntem în familia asta mare numită popoare. Fiecare țară e de fapt o familie, da? A umanității vorbitoare de aceeași limbă, că după turnul Babel, popoarele, da, au căpătat fiecare dintre ele propria lor limbă, adică propriul lor soft de transmitere de informații. Da? E un program. E, noi, în momentul în care am ieșit total din transferul ăsta energetic firesc și natural cu pământul, adică să descărcăm toate energiile negative prin talpă în pământ, să ne încărcăm tot prin talpă de toată energia telurică sau de energia yin, cum ar spune chinezul, să primim prin chakrele noastre, care nu sunt altceva decât decodoarele de informații ale luminii, nu? Că dacă orice copil de clasa 5-a când se duce la fizică și privește soarele printr-o prismă, vede cum lumina se împarte în 7 texturi cromatice, da? De la roșu până la violet. Ei, astea sunt chakrele noastre și atunci noi încărcând și supraîncărcând cu sarcină electrică artificială eterul ăsta, noi ce am făcut? Ne-am franjurat, ne-am obturat această rețea de transmitere de informații și de energie universală, care este sistemul nostru de chakre, că nu înseamnă altceva sistemul de chakre. Orice om care a studiat treaba asta înțelege că nu este altceva decât o frecvență pe diferitele intensități și viteze ale luminii în spațiu, prin care energia cosmică pătrunde și alimentează întregul nostru organism. Da? E, noi, față de strămoșii noștri de până la Revoluția Industrială, suntem mai dezrădăcinați, mai bolnavi, murim mult mai repede și ne îmbolnăvim mult mai repede și nu mai avem niciun fel de preocupare și de timp pentru sufletele noastre. Că trupurile, oricât de sănătoase ar fi, dragul meu, la un moment dat se duc în pământ, că asta e mersul firesc al naturii. Noi dorim într-un mod straniu să ne prelungim cât mai mult viața, să trăim cât mai mult și mai confortabil în trupul nostru, aproape să nu mai murim. Dacă cineva ar veni acum să ne mintă pe toți că a descoperit pilula magică, care te face nemuritor și care costă 10 milioane de dolari, o să vezi oameni dându-și în cap pe stradă pentru a trăi forever. Dar a trăi forever unde? În afara realității noastre lăuntrice? Să trăim tot timpul ca niște sclavi sau ca niște produse de consum într-o lume care nu e a noastră? Că noi nu deținem lumea din afara noastră. Noi toți, oamenii simpli, care nu suntem conducătorii acestei lumi, și tare mi-e teamă ca ipoteză de lucru că nici conducătorii acestei lumi nu și aparțin, da. Noi nu suntem decât niște figuranți sau poate niște actori secundari sau principali în funcție de cum ne duce viața într-o piesă a duhului lumii care pare că n-are sens, pentru că eu ce fac? Toată viața mea, sensul meu este să muncesc și după aia, când nu mai sunt bun, să mă trimită unul acasă să-mi dea o ciosvârtă și să aștepte să mor, și asta e tot sensul vieții mele, să fiu sclav pe planeta asta? Foarte mult în viața noastră contează relațiile, enorm. Relația noastră cu noi înșine, relația cu cei apropiați, relația cu munca noastră, cu natura noastră, cu tot, relația. În momentul în care noi nu mai petrecem timp de calitate cu familia noastră, cu prietenii noștri, deci noi nu mai petrecem timp și nu mai vorbesc timp de calitate, atunci după ce alergăm, după ce trăim și ce a dus la treaba asta? Și acum, apropo, pentru că tu ai vorbit de ultimii 300 de ani și așa, dar, doamne, în ultimii 5 ani sunt niște transformări în partea asta de virtualizare, nu mai zic în partea direct de ceea ce constată exact ceea ce ai spus tu de acest ocean de frecvențe, faptul că nici când de la capitolul poluare directă a aerului, apei, a alimentelor, nu a fost nici când totul mai otrăvit ca acum și toate lucrurile astea ne influențează ca trăire, ca gândire, ca percepție, dar foarte bine ai spus despre percepțiile de natură subtilă, energetică, care sunt profund perturbate exact de aceste câmpuri. Chiar și pentru oamenii care sunt absolut științifici, n-au auzit de niciun centru de forță, de niciun meridian, de nicio energie, simplu fapt că dacă te duci la o clinică și îți faci EKG, EEG, electroencefalograf, tu constați că ești un aparat de emisie-recepție pe frecvențe. Deci creierul ăsta, în funcție de niște stări,
emite și recepționează. Deci noi suntem într-o dependență de frecvențe. Și ne-am băgat, e ca și cum ai lua un peștișor și îl bagi într-un acvariu, ne-am băgat într-un acvariu acum, mai nou, de 10 ani de zile, de neimaginat. Adică ce este în acvariu în care am fost aruncați noi ca peștișori? Păi hai să, numai dacă e așa, acum 30 de ani a fost Revoluția și atunci puteai să ajungi liniștit la Spitalul Nou, dacă tu erai un fel de Jules Verne, și să faci o anticipare din asta, să spui, fraților, știți ce fobii o să apară peste 20 de ani, peste 30 de ani? O să apară niște fobii noi, niște frici teribile ale omului. Nomofobia, frica de a-ți fi pierdut telefonul mobil, de a nu-ți găsi telefonul mobil. Acum oamenii se duc să-și facă tratamente la partea de psihoterapeut și la psiholog, pentru că în urma acestei traume, că nu și-au găsit la momentul potrivit telefonul, a avut o tulburare atât de mare încât i-a dat peste cap. Sunt tulburări de genul pierdere de informații. Doamne ferește că nu mai ești la curent cu informații. Mi s-a petrecut în urma acestor emisiuni să fiu recunoscut prin magazine și așa mai departe, oameni care să interacționeze, să vină să vorbească cu mine. S-au plâns pe partea de sănătate și mi-au spus ce sfaturi au să dau și am spus și eu, uite, în locul tău aș face așa și așa, dar zic, ia descrie mai, că s-a pornit, toată lumea pornește, când pornește să se spune semne de întrebare, pornește de la faptul că îi doare ceva. Până atunci nu știau în ce lume trăiesc, ce i-a influențat, doamne, mă doare aia, cum scăp de treaba aia. Și zic, mai povestiți-mi un pic, dar dumneavoastră cum dormiți, cum vă odihniți și ce se întâmplă? Păi cum să dormă? Doamne, iubesc atât de mult postul ăsta, 6 TV. Da? Că nu închid televizorul, deci ca să nu pierd o informație, crede-mă, nu închid televizorul ca și în timp ce dorm să-mi intre informația. Păi zic, doamne, numai ta ai aflat de melatonină, care dacă nu ai întuneric complet în camera în care ești, tu inhibi procesul natural anticancerigen de refacere a structurii hormon, în modul natural, exact tot ce ai explicat tu, doamne, cum era cu lumina aia, cu întunericul, cu soarele. Deci sunt oameni mai mulți care sunt dependenți să nu piardă informație. Din 5 minute se deschid telefoanele, se doarme cu televizoarele aprinse. E vorba de bună măsură. Așa, pentru că suntem la o emisiune care se numește Tehnologiile Sănătății. E foarte bine că, vezi, umanitatea până la sfârșitul experienței istorice a ei, întotdeauna a fost condusă într-o proporție de 50-50% de oameni ai lui Dumnezeu sau de oameni ai lui Satan. Crezi că mai există proporția asta? Eu cred că asta va exista dintotdeauna, că este echilibru cosmic. Și atunci, uite, pe măsură ce au avansat pattern-urile și virusii tehnologici, care perturbă într-un mod cât se poate de explicat de tine foarte clar, că e ca o radiologie, e o radionică, da? Dacă eu sunt o frecvență, într-un ocean de frecvențe, e clar că noi suntem influențați de frecvențele mai puternice decât ale noastre. Și dacă un bec are 25 de W și intensitatea mea electrică este de 2 W, diferența între 2 și 25, acei 23 de W în plus, mă afectează ca și cum aș avea un stomacel atâta și eu vreau să mănânc atâta. Eu pot să mănânc atâta, dar ce fac? Oblig stomacul să-și depășească dimensiunea dată de la Dumnezeu și să se adapteze până crapă la un moment dat. Că, na. E, și atunci eu cred că pe măsură ce există mijloace de îmbolnăvire mai rapidă a omului, există și mijloace de protecție sau mijloace de, nu știu dacă de vindecare, că nu pot să vorbesc de mijloace de vindecare, vindecarea e o chestiune care ține doar de softul natural. De însănătoșire. Da, adică de protecție mai mult. E ca și cum, domne, dacă ți-e foarte, foarte frig afară și tu te-ai născut totuși în pielea goală, acum nu trebuie să mergi neapărat în pielea goală pe minus 15 grade, poți să-ți iei două pulovere și un palton. Din punct de vedere energetic, încă de la începutul secolului 20, niște oameni de știință au creat tot felul de dispozitive de a reface, nu, până la urmă, câmpurile perturbate de suprasarcini. Și unul dintre dispozitivele care a apărut la sfârșitul secolului 20 și pe care noi îl folosim și astăzi este pur și simplu acest torsăr, care ce face el? Se comportă, practic, ca să dăm un exemplu cât se poate de banal, ca un pullover.
ca un pulovă sau ca un scut împotriva perturbărilor energetice. E limpede pentru noi toți că ne aflăm într-o realitate extrem de provocatoare și extrem de agresivă, dacă vreți, asupra echilibrului și a sistemului nostru natural de sănătate. Poate că unii oameni sau unii dintre cei care ne privesc, având o încredere exacerbată în propria lor putere de a se proteja mental sau de a se proteja, poate chiar sunt unii care fac niște cursuri și în loc să devină mai înțelepți, devin niște victime ale unor prostii debitate de niște impostori care spun, domne, dacă îți faci o protecție mentală, dacă spui nu știu ce, o mantră, o chestie, domne, nimic nu te mai poate atinge. E ca și cum tu ți-ai rupe mâna în patru locuri și nu te mai duci să ți-o pună cineva în gips, faci tu un tratament de Reiki și ți se pun oasele la loc. Sau, pur și simplu, în cazul unui incendiu, că se întâmplă lucrurile astea și am văzut prin ce tragedii, ai o arsură de gradul 3, da, care ți afectează epiderma până la os și tu ai avea senzația că dacă ți-ai plimba mâna așa, că ești tu maestru Reiki, domne, ai nu știu câte diplome pe perete sau mai mult, ești chiar un bigot religios și spui, nu domne, păi da, eu fac o rugăciune, imediat mi se vindecă pielea, ia să vedem dacă asta ți se și vindec. Și atunci, pentru că vorbim de tehnologiile sănătății versus tehnologiile îmbolnăvirii și pornind de la ideea pe care am spus-o mai devreme, că Dumnezeu a creat totuși un echilibru, un bara-bara, e un 50-50, chinezul a știut foarte bine când a făcut simbolul Yang, că toate lucrurile sunt într-un anumit echilibru, cum există tehnologiile agresive asupra sănătății, există și tehnologiile care te pot proteja. Eu nu fac parte din categoria celor care cred că tehnologia vindecă vreodată pe cineva. În niciuna dintre cazuri, dar e ca la pulover. Puloverul te ajută să nu răcești, nu te vindecă de răceală, că poți să ai 80, exagerezi un pic, de grade temperatură și să spui toate puloverele de nume pe tine că nu te vindec. La fel se întâmplă și cu torserul, și cu imunocubul, și cu tehnologiile astea ale sănătății care, nefăcând altceva decât să reseteze pe principii naturale un anumit program, nu fac altceva decât să te reașeze pe o secvență scurtă de timp, pentru că noi oricum o luăm de la început, în paradigma naturală și fiind în paradigma naturală, noi acolo suntem sănătoși. Și atunci, dacă noi suntem supuși unor agresiuni din punct de vedere electrostatic, magnetic, tehnopatogen, atât de mult, hai să ne imaginăm că toată această tehnopatogenie este sinonimă cu virusul de la minus 6 grade care bânduie pe străzi. Eu sunt obligat de realitate să merg pe stradă. Ce fac la minus 6 grade cu taifunul după mine? Mă îmbrac cât pot de bine, mă protejez cât pot de bine, în speranța că până la destinație nu mă prinde virusul, nu? Din punct de vedere al structurii noastre energetice, care e o structură foarte slabă, da? Emisia de câmp electromagnetic și static și, și electric pe care le emite omul, în comparație cu un bec mai puternic, este mai slab. Da, păi cu rele de înaltă tensiune, da, păi cu căblăria Wi-Fi-uri și așa mai departe. Și atunci puloverul nostru din punct de vedere energetic trebuie să fie un dispozitiv pe care să-l putem în permanență la noi și care are această menire simplă de a reface într-un timp real breșele prin care aceste șaruri energetice, aceste săgeți de energie mult prea puternică ca scutul nostru natural să mai facă față, se întâmplă treaba asta. Noi suntem exact ca planeta. Cum planeta are toate scuturile de protecție de la atmosferă până la stratosferă, ionosferă și așa mai departe, ca razele soarelui să se filtreze și să se subțieze din ce în ce mai mult ca la contactul cu propria noastră ființă să nu ne pulverizeze în univers, același lucru îl putem face la nivel individual, ținând cont de faptul că noi nu mai trăim natural. Imunocubul, torsă și toate alte aparaturi, pentru omul care trăiește astăzi natural, în casa lui de pământ, cu picioarele pe pământ, cu izvorul de apă curgătoare și curată lângă, cu niciun cablu de înaltă tensiune sau de tensiune medie sau joasă pe lângă el, cu nicio priză și niciun bec, ci doar cu lumina naturală de la soare și cu lumina naturală noaptea de la lună și de la stele, toate aceste dispozitive, toate aceste tehnologii ale sănătății devin inutile. Da, dar noi astăzi dar nu mai trăim așa, că, din păcate. Da, exact, toate frecvențele, toate radiațiile
nimeni nu mai poate să scape de tot acest ocean de frecvențe, de unde, oriunde s-ar duce în lumea asta, există emisii de radiații. Deci pur și simplu nu poți să scape. Nimeni nu mai poate să mai scape de pe planeta asta decât dacă fuge în altă parte. Câtă vreme e pe planetă, e sub incidența acestor vectori. Și e foarte important să înțelegem un lucru care e atât de simplu. Noi suntem 70-80% apă. Noi știm că apa care poate împrumuta toate stările de agregare ale materiei, de la plasmă până la solid, nu? Că apa e și gazoasă și se numește abur. Apa e și solidă și se numește gheață. Apa este și lichidă și se numește lichid, așa mai departe. Adică, apa asta care este starea fundamentală a materiei, pe ce face Duhul lui Dumnezeu? Plutea deasupra apelor și desparte apele de sus de apele de jos. Noi când stăm în intrauterin, suntem acoperiți de lichid. Noi, ca să trăim, avem nevoie ca cele 75% de apă din noi să fie curate. Și atunci noi, dacă suntem apă, ne influențăm la fel de repede ca și apa. Hai să păstrăm această metaforă cu apa din noi și o să vedeți că toată apa asta din noi este informată. Este informată atât de factorii externi, radiații, agresiuni de tot felul, și cât și din punct de vedere intern, că și forța gândului nostru poate să fie otrăvitoare sau vindecătoare. Oamenii care trăiesc tot timpul numai într-o energie interioară negativă, încruntați, supărați, fără perspectivă, depresiv, anxioși și așa mai departe, își întunecă, își murdăresc, își încarcă foarte mult apa asta care nu mai este albă, transparentă și vindecătoare, nu mai este apă vie, ci devine apă moartă. Și atunci avem și noi nevoie de când în când să resetăm izvorul ăsta de apă curată din noi. Și cum putem să facem treaba asta? Păi hai să vedem cum se resetează prima dată în univers. Și o să vedem că în univers resetul este dat de furtună. Este dat exact de momentul de încărcare electrostatică atât de mare între tuneci și fulger. După care, nu, se adună toți norii și se descarcă și prin descărcarea aia foarte puternică se resetează de fapt toată atmosfera. Principiul de resetare al atmosferii nu diferă cu nimic de principiul de resetare a propriei noastre atmosfere, adică corpul nostru omenesc. Și atunci, e foarte interesant, sunt studiile care au stat la baza inventării acestui dispozitiv inițial, în epoca războiului rece, o tehnologie destinată celor care părăseau spațiul terestru și se duceau în misiuni spațiale în cosmos, folosit atât de către cosmonauții sovietici, cât și de cosmonauții americani, pentru că în afară de cele două mari puteri, ulterior, după aceea, după anii 90, alăturându-se și altele, făceau primele misiuni în spațiul cosmic. Și atunci s-a creat un dispozitiv care reface la scară mică procesul de resetare cosmic. Se adună foarte multe energii și se descarcă foarte brutal printr-un reset care redimensionează până la urmă tot câmpul nostru de energie. Și asta face acest imunocub care purifică apa și care resetează această apă aducându-ne la nivelul unei ape naturale de izvor. Prima constatare că ceea ce spunem nu este o vrăjeală este însuși gustul acestei ape. Orice om care a avut șansa dată de la Dumnezeu să mai aibă pe cărări de munte și să ia în căușul palmelor niște apă de pe pietrele alea curgătoare și să o bea, nu o să uite probabil niciodată gustul ăla, pentru că este un gust irepetabil. Gustul ăla se regăsește în această apă. Nu că e dispozitivul extraterestru, ci pentru că are un principiu care funcționează după principiul cosmic, care îți resetează așa cum se întâmplă în momentul de maximă tensiune înainte de furtună. Ai spus nu că e un dispozitiv extraterestru. Aici sunt multe de vorbit, în sensul că, uite, la fel cum puneam sub semnul întrebării, o grămadă de tehnologii care vin să ne perturbe și care au venit în ultimii 10 ani. Și e prea mult, e prea rapid, e totul prea altfel. Păi ca să nu avem timp să digerăm.
Ei, acest dispozitiv a fost creat în spațiu cosmic, apropo de ajutorul divin. Nu a fost creat pe Pământ. Deci este o creație... A, din punctul ăsta de vedere este extraterestru. Extraterestru, este... da. Corect. Deci este și un ajutor divin. Este interesant faptul că, chiar dacă noi nu vedem toată această ambianță negativă, pentru că tu spuneai despre responsabilitatea asta noastră de a avea trăiri frumoase, trăiri stoice, trăiri bune. Adică noi suntem responsabili față de influența codurilor de frecvență din corpul nostru. E, surpriza este că, datorită acestor frecvențe care ne împreșoară, care toate sunt pe bază de coduri, noi suntem codați fără să știm și mai ales în timp ce noi dormim. De ce spun mai ales în timp ce noi dormim? Pentru că omul când se așează în pat se destinde și este de 10-20 de ori mai receptiv la orice tip de influență. Da, păi cel electromagnetic sau tehnopatogen, geopatogen, psihopatogen, orice fel de influență este crescut, este mult mai receptiv. În momentul în care cei care utilizează imunocubul purifică, deci e ca un fel de exorcizare, chiar și părintele Adrian Singurov a remarcat acest fenomen, înainte de a se culca, purifică dormitorul, atmosfera și de-abia pe urmă se odihnesc, ei beneficiază de un aer pur, curat, alcalin. Nu să-mi dai paharul tău, pentru că dacă mulțumesc. Vorbim de apă vie și să nu ne și bucurăm de ea, ar fi ca și cum am merge la un meci de fotbal și am stat cu spatele la stadion. Exact, mulțumesc din suflet. Deci timp de jumătate de oră după ce a fost energizată și purificată, această apă este și o apă vie, exact ca luată din izvorul de munte, nu mai mult de jumătate de oră. Și la un izvor de munte, dacă o iei și o ții 3 ore, este o apă pură sau mineralizată. Nu mai este vie, nu mai are energia cu care să-ți refacă. Sigur, pentru că rămâne statică. Orice apă îmbuteliată, nu mai apa... Apa ca să fie vie trebuie să fie curgătoare și apa ca să fie vie trebuie să fie agitată. Adică aceste bule pe care noi le vedem în carafă nu fac altceva decât să recreeze la o scară mult mai mică curgerea apei și învolbura apei în curgerea ei, care înseamnă prospețime. Dintr-un izvor nu poți să bei de două ori aceeași apă, spune un proverb chinezesc foarte, foarte și interesant. Și în același timp oxigenată, alcalinizată, îți conferă o claritate mai mare, o limpezime a minții, un alt influx neuronal, în timp ce tu ești calm, liniștit, echilibrat, dar ești hiperconștient. Ca să păstrăm exemplu de la pullover la torsăr și așa, așa cum noi trebuie să ne facem curățenie în casă, pentru că staticul, praful, agenții patogeni care băltesc și se înmulțesc când lucrurile stagnează și stau. Asta putem să vedem în bălți, da? O baltă care nu are un principiu de mișcare, în maxim două zile se împute. Apa respectivă începe să moare și intră într-un soi de putrefacție ca orice fel de organism viu și atunci pute. Și așa cum noi ne facem curat în casă, măcar în fiecare zi, să ștergem praful, să măturăm un pic, adică să mișcăm energiile, că de fapt datul ăla cu mătura, ștersul prafului, dincolo de faptul că efectiv au o realitate concretă că dispare praful de acolo, dar mișcarea însăși înseamnă agitație, înseamnă resoftare a principiului energiei vitale, care ca să fie vie, trebuie să fie mișcare. Diferența între un om viu și un om mort este că omul viu se mișcă. Se mișcă și când doarme. Noi niciodată nu stăm nemișcați. Dacă stăm nemișcați, suntem fie morți, fie statui. Și atunci, eu am înțeles de niște vreme că e foarte bună curățenie, asta e perfect de exterior, dar ea trebuie să fie dublată și de o curățenie mai profundă, adică să curățăm și suprasarcinile electrice, să curățăm și apa pe care o bem și mâncarea pe care o mâncăm, să le readucem pe toate la nivelul de curățenie și de naturalețe de la început. Și atunci eu îl folosesc pe ăsta în trei feluri. Purific după fiecare curățenie casa și cu acest aparat timp de 30 de minute, după care îmi purific apa, după care purific legumele, fructele și mâncarea pe care o mănânc, scoțând în ele ce? Adaosurile care nu sunt naturale. Adică lăsându-mi apa
H2O-ul natural, lăsând un bucat aia de carne, carne să fie, să dau toate medicamentele, antibioticele, hormonii de creștere și toate astea care au făcut-o să crească mai repede și nenatural, să le dau afară. Legumele și fructele care inevitabil sunt stropite cu pesticide și cu tot felul de substanțe și cu cât sunt stropite mai mult ca să reziste mai mult, cu atât pătrunde acel tip de informație prin coajă și în textura fructului respectiv și atunci trebuie scos afară toată chestia asta. Și atunci exemplu este extraordinar. Am luat produse bio de la magazin, pe care am dat de două ori mai mulți bani decât dacă aș fi luat un produs normal și am fost convins că dacă îl voi supune unei purificări, va ieși mai puțină mizerie din el decât într-un produs. Adică am făcut și un mic experiment de clasa 5, am luat un măr de la mare, de n-are niciun gust și am zis, domnule, iau și un măr bio, mai mitite, mai nu știu ce. Interesant este că supunându-l procesului de curățare, până și din ăla bio au ieșit niște mirosuri și niște gelatine din alea în spuma apei, pe care nu le-am înțeles. Și atunci întrebare, e produsul pot bio, o extrocherie? Sau deci, chiar Dumitru Prunariu, legendarul nostru cosmonaut, exact asta l-a șocat. Deci el folosește foarte mult timp imunocubul ăsta și spunea, Dane, chiar în cazul produselor bio, carne, am constat, iese mai puțin, dar iese. Deci încă sunt probleme chiar și acolo unde noi spunem că este bio. Iar apropo de puterea de purificare a imunocubului, Doamne ferește, în caz apocaliptic, să zic așa, că nici n-ai de unde să iei apă, și o apă dintr-o baltă, dacă o iei și o pui la purificat, este purificată chimic, purificată energetic, resetate codurile și energizată. Deci este apt, sterilizat, perfect. Deci este exact un principiu natural. Nu este creat de acest principiu din imunocub. Nu a fost inventat de om. Este un principiu reprodus după fidel, după natură. Este ceva șocant. Timpul emisiunii este limitat. Eu încă șed pe gânduri. Nu pot să nu mă gândesc la partea asta de evoluție foarte rapidă, tehnologică, care... și care va evolua din ce în ce mai rapid. Aici cineva și-a băgat coada și cred că este un ajutor. E posibil că această ipoteză și chiar și Dane, eu spune... vreau doar să spun ceva. Nu vreau să încheiem în nota asta alarmistă, dar vreau să spun ceva. Există deja 1 miliard de chipuri biometrice editate deja, care așteaptă ca omul să-și ceară robotizarea. Noi vom fi atât de tentați de lumea virtuală din jurul nostru, încât în momentul în care mai marii acestei planete vor hotărâ să devenim noi înșine propria noastră tabletă și să ne introducem un chip cum are tableta noastră, numai că nu o să-l mai folosim o tabletă, să-l introducem în propriul nostru sistem și să devenim niște biocomputere ambulante, în momentul acela mi-e tare teamă că toate predicțiile, previziunile și profețiilor Sfinților Părinți de 2000 de ani încoace se vor adeveri. Noi suntem aproape să refacem același eșec pe care l-au făcut înaintașii noștri înainte de potop, adică să dispărem de pe această planetă, nu că de data asta că ne dă Dumnezeu programul de ștergere, ci pentru că noi jucându-ne atât de mult cu forțe și cu energii pe care nu le putem stăpâni și nu le cunoaștem foarte bine, să nu cumva să devenim propriile noastre victime. Știi cum e? Din păcate, pentru că tu acum ai dat-o eufemistic sub formă de ipoteză de lucru, dar din păcate, acum, încă, deci, cum să spun, încă această chipuire este oferită gratuit și deja sunt cozi prin America, din ce am aflat, pentru anumite chipuiri, pentru anumite chestiuni. La animale a devenit obligatorie. Atenție, dacă la animale a devenit obligatorie și noi încă suntem în zona de promo în care astea sunt date pudop, și că și la droguri, prima doză gratuită, înseamnă că suntem într-o secvență care ar trebui să ne dea de gândit mai mult decât o face. Și pentru oameni, sub aspectul protecției, doamne, nu știi ce e cu copilul tău, unde a dispărut, unde se află, îl cipuiești, știi întotdeauna. Deci, o nebunie care ți-o vinde împachetată frumos. Cu cele mai bune intenții. Cu fundiță, îți dă. Timpul emisiunii limitat, vă mulțumim foarte mult pentru atenție. Vă așteptăm cu mare drag să dezbatem data viitoare. O seară frumoasă. Mulțumesc, Doamne ajută. Trăiți natural. Toate cele bune.
Trăim într-o lume modernă, tot mai tehnologizată, în care din ce în ce mai mulți oameni preferă mediile urbane, ce oferă locuri de muncă mai bune și un mod de viață mai confortabil, dar și unde pericolele pentru sănătate sunt întâlnite la tot pasul. Arhitectura modernă și clădirile înalte împiedică ventilația naturală a străzilor, ceea ce duce la stagnarea și încălzirea aerului. Iar numărul tot mai mare de autovehicule și întreprinderi contaminează mediul cu noxe nocive. Chiar și locuind la etajele superioare, deschizând zilnic ferestrele pentru aerisire, în loc de aer curat, locuințele se umplu cu smogul mortal. Aparatele de aer condiționat și sistemele centralizate de ventilație agravează situația și mai rău. Fără o întreținere corectă, devin mediul ideal pentru dezvoltarea bacteriilor, alergenilor și sporilor de mucegai, care, odată cu fluxul de aer, sunt răspândite în întreaga încăpere. Dar aceasta nu este singura amenințare la adresa sănătății noastre. Produsele alimentare din supermarketuri conțin o mulțime de chimicale nocive. Legumele și fructele crescute intensiv sunt pline de erbicide și pesticide. Iar carnea de pui, porc, vită și pește conține hormoni artificiali de creștere și antibiotice, care nu se elimină nici după fierbere. De asemenea, se știe că apa de la robinet nu este potabilă și prezintă pericole pentru sănătate. Mirosul neplăcut și gustul metalic sunt rezultatul conținutului ridicat de clor și particole de rugină, desprinse de pe țevile de alimentare. Astfel, apa, sursa esențială a vieții, devine cauza principală a îmbolnăvirilor, alergiilor și îmbătrânirii premature a organismului. Astăzi, viața oamenilor depinde în totalitate de orașe, dar cum ne putem proteja noi și pe cei dragi de toate aceste pericole? Soluția există! ImmunoCube, cel mai performant sistem de purificare a aerului, a apei și a alimentelor la ora actuală. Cu ImmunoCube totul este simplu. Îl conectați la rețea și apăsați pe buton. În doar 15 minute veți respira un aer curat ca cel de munte, veți bea o apă pură ca de izvor și veți consuma alimente bio-sănătoase. ImmunoCube este un sistem unic care folosește principiile geniale, ecologice și sigure, împrumutate direct de la natură. Spre deosebire de alte aparate, ImmunoCube nu suflă aer prin cartușe, ci generează impulsuri de înaltă frecvență care neutralizează compușii dăunători de la nivel molecular prin descompunerea lor în particule inofensive. ImmunoCube este cel mai puternic purificator de pe piață. Acoperă o suprafață de până la 90 de metri pătrați și consumă doar 10 W pe zi. ImmunoCube este singurul dispozitiv care elimină complet erbicidele, pesticidele, hormonii de creștere și antibioticele din alimente. ImmunoCube purifică rapid apa din rețea, elimină în totalitate clorul, metalele grele, culoarea și mirosurile neplăcute. Distruge bacteriile și virusii, o saturează cu oxigen, o alcalinizează și o face plăcută la gust. ImmunoCube este singurul aparat garantat 10 ani. Nu folosește cartușe, nu are consumabile și nu necesită întreținere. Cu ImmunoCube veți respira aer curat și veți îmbunătăți funcționarea plămânilor. Veți bea apă pură și veți îmbunătăți funcționarea rinichilor. Veți consuma alimente sănătoase și veți îmbunătăți funcționarea ficatului. Veți simți o explozie de energie. Sănătatea dumneavoastră se va îmbunătăți vizibil, iar imaginea din oglindă vă va bucura în fiecare zi. Cel mai important lucru în viață este sănătatea. Și asta contează cel mai mult. Device-ul acesta Torsor original, să știți că funcționează. Mă doreau foarte rău umerii și mâinile, încheieturile. Aproape că nu puteam să mă mai îmbrac. Mi-a trecut, mi-a ameliorat. Eu l-am purtat în majoritatea timpului pe coloana. Coloana și-a dat drumul și motiv pentru care eu mă simt mai bine. Am, de exemplu, înțepătură, o durere în dreptul rinichiului unde am avut piatră și pun torserul, dar nu direct pe piele, pun în regiunea respectivă și în câteva minute nu mai simt nicio durere. La durerile reumatice am eu convingerea că rezultatele sunt nete, sunt clare. Dacă mă doare genunchiul și am pus torserul, este clar că îmi trece. Începând de la 10 minute până la o oră îl țin, dar de la 10 minute simt deja efectul, îmi trece. Am făcut o, cum să vă spun, o insomnie puternică. Și eu m-am zis că nu mai văd cu ochi. Am devenit foarte, foarte agitată. De la agitația asta am început să mă îngraș. L-am cumpărat și de atunci eu
mă simt foarte, foarte bine. Deci am putut să dorm, acum mă simt foarte bine. Mi-a părea o durere aici deasupra inimii. Am fost la doctor, mi-a schimbat tratamentul, tot degeaba. Ei, de când am torserul, iau tratamentul, într-adevăr, care mi l-a schimbat, dar tot mi-apare durerea. Cum mi-apare și pun aici în sutie, nu mai am probleme. Am descoperit dispozitivul acesta numit Torser. În primul rând că durerile s-au ameliorat. Am început să dorm foarte bine, glicemia mea nu mai sare de 180 de puncte, dar ce este mai important, după 9 ani de zile, pot să cobor scările, să merg, să alerg. Mi-a fost recomandat acest dispozitiv, Torser, care aș putea spune că a făcut ca durerile să dispară.